Vrei să fii soția mea? A întrebat-o Igor pe Diana, întinzându-i o mică cutie de catifea, în care se afla un inel elegant din aur alb. Tinerii stăteau într-un restaurant confortabil, unde Igor o invitase pe iubita sa într-o seară de sâmbătă. Cu o zi înainte, bărbatul se întorsese dintr-o călătorie de afaceri, unde petrecuse 3 săptămâni, și în acest timp înțelesese că Diana era exact fata cu care dorea să-și petreacă restul zilelor. Îi era foarte dor de ea, fiind despărțiți, și aștepta cu nerăbdare momentul când o va putea vedea din nou. Se întâlneau de aproape un an, iar Igor decisese că acesta era un termen suficient pentru a cunoaște bine o persoană. El avea deja 32 de ani. Cât timp poate să mai rămână un burlac? Toți prietenii săi își formaseră deja familii și își creșteau copiii. Iar el aștepta să-și găsească aleasa. Se pare că a așteptat-o. Ești serios? A întrebat Diana, luând din mâinile lui Igor cutia cu inelul. Dar pare că glumești? A răspuns bărbatul cu o întrebare. Este doar atât de neașteptat. Noi nu am vorbit niciodată despre formarea unei familii. Trebuie să recunosc, am crezut că ești unul dintre aci bărbați care nu se grăbesc să meargă la oficiul de stare civilă. De ce nu? Eu am vrut întotdeauna o familie, copii. Copii? Desigur. De ce te surprinde asta? Nu mă vezi în rolul de mamă? Poate că te văd. Dar pe mine nu. De ce? Bărbatul a fost foarte surprins. Igor, a răspuns fata, punând deoparte cutia cu inelul, dacă mi-ai făcut o propunere pe care sunt dispusă să o accept, cred că între noi nu ar trebui să existe neclarități. Sunt de acord. Dar care este problema? Ce nu este în regulă? Problema este că nu vreau copii. Nu spun că ne vom căsători și imediat vom începe să planificăm copii. A exclamat Igor. Desigur, câțiva ani vom trăi împreună. Voi aștepta până când vei fi pregătită. Înțeleg totul. Diana, tu. Nu, Igor, l-a întrerupt fata. M-ai înțeles greșit. Eu nu vreau copii deloc. Nici peste 2 ani, nici peste 5. Niciodată. Cum așa? Ești, cum să spun, childfree? Dacă vrei, poți să mă consideri așa. Niciodată nu m-aș fi gândit. Igor a fost foarte surprins de ceea ce a auzit. Dar am văzut cum interacționezi cu copiii prietenilor mei când mergem în vizită. Mi s-a părut că îți plac copiii. Și de fapt îi urăști? Nu, ce spui, nu este vorba de ură. Am o relație normală cu copiii altora. Pur și simplu nu vreau să devin mamă. Este alegerea mea conștientă. Igor se uita la iubita sa și nu știa ce să spună. Revelațiile Dianei erau prea neașteptate pentru el. Nu putea să înțeleagă cum o fată atât de bună și grijulie nu ar dori copii. Există bărbați care nu au deloc instinct paternal. Dar ca o femeie să nu vrea deloc copii, asta este împotriva naturii. Cel puțin, așa i s-a părut întotdeauna. Desigur, știa despre așa numitele childfree, dar în viața sa nu întâlnise niciodată astfel de femei. Cine ar fi putut crede că fata de care se va îndrăgosti va fi una dintre ele? Și ce ar trebui să facă cu asta? Așa că acum decizii, ai nevoie de o soție care nu va naște copii, a spus Diana, văzând confuzia lui Igor. Totuși, nu înțeleg, trebuie să existe motive pentru care ești atât de categorică în această privință? Poți să explici? Bine, voi încerca. A suspinat Diana după o scurtă reflecție. Deci nu vreau să-mi amintesc ce îmi provoacă durere. Știi că am o soră și un frate mai mici. Ți-am spus. Da, ei locuiesc în alt oraș cu părinții tăi. Da, cu tatăl meu și mama vitregă. Cu mama vitregă? Pentru mine este mama vitregă, iar pentru ei este mama biologică. Așa? Nu mi-ai spus niciodată despre asta. Nu am spus nimănui. Nu consider necesar să răscolesc amintiri dureroase. Este trecutul meu, în care nu permit pe nimeni. Dar tu, ca persoană care îmi propune să devin soția ta, ai dreptul să știi. Când Diana avea doar 10 ani, mama ei s-a îmbolnăvit grav și în curând a murit. După 2 ani, Vladimir, tatăl fetiței, s-a recăsătorit. Aleasa lui se numea Irina și în acel moment era deja însărcinată. Și după 5 luni, femeia a născut gemeni, un băiat și o fetiță. Acum, fiica mea, vei ajuta tot timpul mătușa Irina, a declarat Vladimir fiicei sale când se pregătea să meargă să-și ia soția de la maternitate. Va fi foarte greu pentru ea să se descurce cu 2 bebelușe deodată, iar pe cineva pe care să se bazeze nu are. Lucrez mult, trebuie să hrănesc toată familia noastră mare, așa că toată speranța este doar în tine. Ești deja o fetiță mare și trebuie să înțelegi asta. Diana l-a ascultat pe tatăl ei și a dat din cap în semn de aprobat.
Desigur, va ajuta. Este fratele și sora ei. Se va juca cu ei când vor crește. Le va citi cărți, le va spune povești. Dar fetița, desigur, nu își imagina cum vor sta lucrurile în realitate. De îndată ce mama vitregă a ajuns acasă cu bebelușii, ea a pus pe Diana aproape toată treaba casnică. În plus, când se întorcea de la școală, fetița trebuia să aibă grijă de copii, în timp ce Irina se ocupa de treburile ei. Fetița a învățat să schimbe scutecele și să hrănească bebelușii cu biberonul, deoarece Irinei i-a dispărut rapid laptele și copiii erau hrăniți cu lapte praf. Fetița de 12 ani a devenit bonă și menajeră în același timp. Irina se ocupa doar de gătit, tot restul era pe seama Dianei. Prietenele ei se jucau afară, socializau, se vizitau, frecventau cercuri și secții, iar Diana era lipsită de toate acestea. A trebuit să renunțe la școala de muzică, tatăl a insistat pe asta. La lecții se așeza târziu seara, iar dimineața, neodihnită, mergea la școală. Odată, când gemenii aveau puțin peste un an, mama vitregă a trimis fetița să cumpere pâine de la cel mai apropiat magazin, iar ea s-a întâlnit pe stradă cu prietenele de la școală, care au invitat-o să se joace. Diana a decis că nu va fi nimic rău dacă va petrece măcar o jumătate de oră cu colegii ei. Așa își dorea. În cele din urmă, s-a întors acasă abia după 2 ore. Și doar ce a pășit fetița în apartament, Irina s-a năpustit asupra ei cu acuzații, numind-o nerecunoscătoare și iresponsabilă. Femeia striga și amenința că îi va spune tatălui totul și va pune problema să o trimită pe Diana la internat. Am 2 copii mici. Sunt foarte obosită, epuizată. Și trebuie să mă îngrijorez și pentru tine. Unde ai fost atât de mult timp? A strigat mama vitregă, aducând-o pe fetiță în lacrimi. Am fost la joacă cu prietenele, a răspuns Diana în șoaptă. Te-ai jucat. Dar dacă ți s-ar fi întâmplat ceva? Aș fi fost eu de vină. Ce i-aș fi spus tatălui tău? Te-am trimis la magazinul de lângă casă. Nu trebuia să faci asta. Îmi pare rău, mătușă Irina, murmura Diana. Nu se va mai repeta. Mi-a făcut capul rău din cauza ta. Mă duc să iau o pastilă și să mă întind puțin. Ai grijă de copii. Ușor calmându-se, a spus Irina. Igor asculta povestea Dianei și nu-i venea să creadă urechilor. Cum poate fi așa ceva? Credea că astfel de mame vitrege rele există doar în basme. Și tatăl tău a permis toate acestea? A întrebat el. Nu i-ai spus nimic? Tatăl pleca de vreme dimineața de acasă și se întorcea târziu. S-a angajat la un al 2-lea loc de muncă când Irina a născut, iar în singura sa zi liberă, de obicei, pleca la pescuit. Dar nu pentru pește, ci pentru a se odihni în natură și a se relaxa cu prietenii, a zâmbit trist Diana. Odată am încercat să vorbesc cu el, să-i spun că sunt obosită, că nu reușesc să-mi fac temele, dar el nu m-a ascultat, ci doar m-a certat. Mi-a spus că a te plânge este dezgustător și că nu știu nimic despre oboseală. Dacă aș munci ca el, de la răsărit până la apus la 2 locuri de muncă, atunci aș ști ce înseamnă oboseala adevărată. Și, în general, ar trebui să-i fiu recunoscătoare Irinei, care m-a înlocuit pe mama și m-a înconjurat cu grija lui. Vezi cât de confortabil este acasă la noi, a spus tatăl. Mi-a fost atât de greu, pentru că eu făceam toată treaba casnică. Se pare că încep să înțeleg de ce nu vrei copii. Da, tocmai de aceea nu vreau. M-am săturat. Vreau să trăiesc pentru mine. Mama vitregă și tatăl mi-au furat copilăria. Am așteptat atât de mulți ani să împlinesc 18 ani pentru a pleca de acasă și a nu mă mai întoarce niciodată. Cu un miracol, am reușit să termin bine școala, să dau examenele cu succes. Mi-a fost greu, pentru că trebuia să învăț în principal noaptea. Dar aveam un scop. Trebuia să mă înscriu la facultate, pe buget. Nu avea cine să plătească pentru mine. Mi-au dat imediat de înțeles. Dar de unde ai luat bani pentru bilet când ai decis să pleci? Și cu ce ai trăit? De la mama am primit un inel de familie scump și cercei cu diamante. Mi-a dat aceste bijuterii cu puțin timp înainte de moarte și mi-a spus să le ascund bine. Mi-a spus să le păstrez și să nu le arăt nimănui. Și dacă, cumva, când voi crește, voi avea o situație dificilă și voi avea nevoie de bani, voi putea vinde aceste bijuterii. Mama parcă simțea că așa se va întâmpla. În ochii Dianei au strălucit lacrimi. Le-am ascuns în iepurașul de pluș pe care mama mi l-a dăruit de ziua mea și le-am vândut unui bijutier cunoscut din oraș, imediat ce am primit diploma. Acești bani au fost suficienți pentru un bilet în alt oraș și pentru a trăi o vreme. Mi-au dat un loc în cămin când eram studentă. Și, deoarece am reușit să mă înscriu, locul a rămas pentru mine. Apoi, când banii au început să se termine, m-am angajat.
ca femeie de serviciu la bancă. Plăteau bine, iar eu puteam lucra după cursuri. Tatăl tău nu te-a ajutat deloc. Nu a fost foarte supărat când i-am spus că plec, dar nu putea face nimic. Pentru că împlinisem 18 ani. Și iată că de aproape 10 ani nu mai comunic cu el și cu mama vitregă. Sora și fratele meu au deja 16 ani. Uneori mă uit pe paginile lor de pe rețelele sociale. E interesant, totuși, nu-mi sunt străini. Dar nu avem comunicare. Cred că mama vitregă a încercat să-i întoarcă împotriva mea, nerecunoscătoarei și iresponsabilei. Igor, care a crescut într-o familie bună cu părinți iubitori și grijuli, îi era greu să-și imagineze că există astfel de relații urâte în familii. Dar nici nu avea motive să nu creadă în iubita lui. Îi era profund milă de Diana, care și-a pierdut de vreme mama, iar apoi s-a confruntat cu antipatia și despotismul mamei vitrege și indiferența tatălui. Acum înțeleg de ce ai fost întotdeauna atât de reticentă să vorbești despre familia ta, a spus Igor, atinând-o cu bâlâândețe pe Diana. Bănuiam că nu este totul bine în relațiile tale cu părinții, dar să fie atât de rău. Da, nu a fost nimic bun. Fata a zâmbit trist. Am amintiri frumoase doar din acea perioadă când mama mea dragă era în viață. Era minunată, foarte bună, bâlâândă. Trăiam împreună în armonie. Și tatăl era atunci complet diferit. Petreceam mult timp împreună, ne plimbam cu bicicletele, jucam jocuri de masă seara. A fost o perioadă foarte fericită, dar soarta a fost, dintr-un motiv oarecare, crudă și mi-a luat mama, iar în schimb mi-a dat o mamă vitregă. Irina era complet opusul mamei mele. Egoistă, dură, deloc bună. Chiar și față de proprii ei copii nu avea o dragoste și o afecțiune deosebită. Ce să mai vorbim despre mine? Dar cel mai dureros este că tatăl s-a schimbat foarte mult când s-a căsătorit cu ea. Parcă s-a pus o perdea pe ochii lui. Nu observa lucruri evidente. Credea tot ce îi spunea ea. De ce așa? Nu știu, nu înțeleg, a răspuns Igor. Așa că nici eu nu înțeleg. Parcă l-a vrăjit. Odată cu apariția ei, toate fotografiile mamei mele au dispărut din casă. Probabil că le-a aruncat. Bine că aveam albumul meu foto și mama vitregă nu a ajuns la el. L-am ascuns în dulap și îl răsfoiam adesea înainte de culcare. Ochii mamei, care mă priveau din fotografii, păreau să-mi spună îndură-te, fiica mea, totul va fi bine. Și asta îmi dădea puterea de a crede că într-o zi voi fi fericită. Și liberă. Când îmi amintesc acei ani petrecuți cu mama vitregă, într-adevăr, am impresia că am ispășit o pedeapsă. Dar pentru ce? Eram doar un copil. Diana, draga mea, îmi pare atât de rău că a trebuit să treci prin asta. Îmi pare rău că ți-am spus toate acestea. Ai părinți atât de minunați. Ai crescut în dragoste și grijă, și probabil că ți este greu să-ți imaginezi că există astfel de familii în care am crescut eu. Dar acum știi despre trecutul meu și nu te vei mai mira de ce nu comunic cu ei. Nu te scuză, Diana. Nu ai pentru ce să te scuzi. Îți sunt recunoscător pentru sinceritate. Înțeleg cât de greu ți-a fost să ai această discuție. Și știi, vreau să-ți spun ceea ce trebuia să spun încă înainte de a-ți da inelul, dar dintr-un motiv oarecare nu am spus. Te iubesc, Diana. Îmi pare rău că nu ți-am spus asta mai devreme. Dintr-un motiv oarecare, mi s-a părut că este evident. Dar sentimentele trebuie dovedite prin atitudinea față de o persoană, nu prin cuvinte frumoase. Dar acum cred că trebuie să vorbesc și despre dragostea mea. Căci este atât de important să știi că ești iubit. Mulțumesc, Igor, și eu te-am iubit sincer. Și aș fi fost fericită să devin soția ta. Dar acum, când știi că nu vreau să devin mamă, am dreptul să mă căsătoresc cu tine? Nu vreau să-ți distrug viața. Nu meriți asta. Nimic nu s-a schimbat. Eu vreau în continuare să devii soția mea. Dar copiii? Tu visezi la ei. În primul rând, vreau să fii alături de mine. Iar copiii, s-a gândit Igor. Dacă sunt sincer, nici eu nu mă văd prea bine în rolul de tată. Cel puțin, în viitorul apropiat. Vom trăi unul pentru celălalt. De fapt, Igor a fost puțin ipocrit. Voia să aibă copii. Poate nu imediat, dar în câțiva ani cu siguranță. Dar nu voia să o piardă pe Diana. Îi plăcea foarte mult, ca femeie și ca persoană. Îi plăcea caracterul ei calm, umorul ei, bunătatea și feminitatea. O iubise cu adevărat și nu își imagina că s-ar putea despărți. Și cine ar fi fost el acum, dacă ar anunța fata că tocmai a făcut o propunere că își retractează cuvintele, sub pretextul că nu altceva? Bărbatul înțelegea că, după tot ce a trebuit să suporte această fată fragilă,
Ea avea motive să nu dorească să devină mamă. Dar, în același timp, nu credea până la capăt că Diana este atât de categorică în această decizie a ei. Căci a văzut cât de prietenoasă era când interacționa cu copiii prietenilor săi. Despre o prietenă de la facultate, fata uneori ajută cu copilul. Nu refuză să stea cu bebelușul când prietena trebuie să plece în afaceri și nu are pe cine să lase pe micuțul Iaroslav. Desigur, copiii altora și ai săi sunt lucruri diferite. Dar poate că va trece timpul și Diana va dori totuși să devină mamă. În orice caz, nu o va presa. Dimpotrivă, o va înconjura cu grijă și atenție. Ea, ca nimeni altcineva, merita asta. Ești sigur că ești gata să accepti alegerea mea? A întrebat Diana. Nu aș vrea ca mai târziu să avem neînțelegeri și certuri din această cauză. Sunt sigur. A răspuns Igor, a scos din cutie inelul și, luând-o pe Diana de mână, i l-a pus pe deget. Acum ești logodnica mea. Propun să sărbătorim cu șampanie și să comandăm un desert neobișnuit. Nu mă deranjează, a zâmbit fata. Igor a chemat chelnerul. Igor, am o rugăminte pentru tine, a spus Diana, când bărbatul a umplut paharele cu băutura spumantă. Tot ce ai aflat astăzi de la mine să rămână între noi. Desigur, Diana, a exclamat Igor. Nu-ți face griji, nu ai avut nevoie să-mi ceri asta. Nu mi-ar fi trecut prin cap să povestesc cuiva despre ceea ce s-a întâmplat în familia ta. Mulțumesc, a răspuns fata în șoaptă și a ridicat paharul. Pentru noi. Pentru noi. Era fericit că Diana a acceptat propunerea lui. Au mai stat o oră în restaurant, savurând șampania și vorbind despre viitoarea nuntă. Amândoi au fost de acord că nu vor o ceremonie prea extravagantă, un mic banchet cu un număr minim de invitați, doar cei mai apropiați. Igor înțelegea că Diana, în afară de prietene, nu avea pe cine să invite la nuntă. Din rude, avea doar tatăl și fratele și sora vitregă. Dar, așa cum s-a dovedit, ea nu comunică cu ei și este puțin probabil să le spună că se căsătorește. Iar el va trebui să le explice părinților săi de ce părinții miresei nu vor veni la nuntă. Acest moment a decis să-l discute cu Diana mai târziu. El însuși a aflat astăzi totul, inclusiv că mama biologică a fetei a murit de mult și că ea a trăit cu mama vitregă. Iar părinții lui, desigur, vor dori să se cunoască imediat ce le va spune că se căsătorește. Nu-i nimic, el și Diana vor găsi o soluție. Igor a comandat un taxi, cu care mai întâi a dus-o pe fata acasă, iar apoi s-a dus la el. I-a propus Dianei să rămână astăzi la el, dar ea a refuzat. A spus că vrea să fie singură. Bărbatul a înțeles, nu a insistat. A fost o seară complicată pentru amândoi, deși a început cu o propunere romantică de căsătorie. Și s-a terminat bine. Totuși, a fost o seară a revelațiilor, iar el a fost prima persoană din viața Dianei căreia a decis să-i povestească despre ceea ce ea însă și-ar fi dorit să uite. Cât de rău este că nu putem șterge din memorie amintirile care provoacă durere. Revenind în apartamentul ei modest închiriat, Diana a scos de pe raft un album foto vechi și a început să-l răsfoiască încet. Iepurașul de pluș și acest album sunt tot ce i-a rămas ca amintire de la mama ei. Mai erau și bijuteriile pe care a trebuit să le vândă pentru a scăpa din acea închisoare în care a ajuns din voința tatălui ei. Fata se uita la fața atât de familiară și iubită a mamei ei și nu putea să-și stăpânească lacrimile. Iată fotografia în care erau surprinse împreună. A fost ultima lor fotografie comună, făcută cu puțin timp înainte de acea zi teribilă, când s-a aflat despre boala mamei. În această fotografie, amândouă zâmbeau, fără să bănuiască că va trece foarte puțin timp și vor fi despărțite pentru totdeauna. Tatiana era atât de frumoasă în această fotografie, iar ochii păreau triști, în ciuda zâmbetului. Poate că deja simțea ceva. Tânăra mamă își strângea fiica cu atâta bâlândețe și totodată cu atâta putere. Diana își amintea în cele mai mici detalii acea zi în care a fost făcută fotografia. Multe momente legate de mama nu s-au păstrat în memorie. Dar acea zi a reținut-o și a păstrat aceste amintiri în inima ei. Mămico, a spus Diana, privind fotografia și strângându-le la piept pe iepurașul de pluș, îmi pare atât de rău că nu vei fi alături de mine în ziua nunții mele. Deci sunt sigură că ești mereu undeva aproape. Te uiți la mine și mă protejezi. Igor este un băiat foarte bun. Îl iubesc. Și ție ți-ar plăcea cu siguranță. În acea noapte, Diana a visat-o pe mama ei. O visa rar și fata se mira de asta, căci se gândea adesea la mama ei și dorea să o vadă în vis. Pentru că doar visele ne oferă ocazia să-i vedem pe cei dragi nouă, pe care cerurile ni i-au luat. În vis, mama se uita la Diana, zâmbea și încerca să-i spună ceva, dar fata nu a înțeles sau pur și simplu a uitat când s-a trezit. Și s-a trezit cu un sentiment ciudat și, deodată,
A simțit că trebuie neapărat să meargă în orașul ei natal și să viziteze cimitirul. Nu fusese la mormântul mamei ei de aproape 10 ani, de când a părăsit orașul. Nu-i plăcea deloc să se întoarcă în acest oraș, unde nimeni nu o aștepta, dar acum simțea că trebuie să meargă. Duminică, Diana și Igor au convenit să petreacă împreună. Dimineața, tânărul a sunat-o pe fată și i-a spus că mama lui îi invită la prânz. Te deranjează dacă astăzi le spunem părinților că ne-am decis să ne căsătorim? Este o chestiune rezolvată. Ce să ascundem? Mama și tata vor fi doar bucuroși. Mama întreabă de mult când mă voi despărți de viața de burlac. Desigur, nu mă deranjează, a răspuns Diana. Atunci, la ora 1 te voi lua. Dar un singur moment mă îngrijorează. Ce s-a întâmplat? Știu prea bine părinții mei. Vor întreba cu siguranță dacă părinții tăi vor veni la nuntă și va trebui să explicăm cumva de ce nu vor fi. Și de ce nu va fi posibil să ne cunoaștem. Într-o epocă a internetului, putem organiza o întâlnire prin videoconferință. Trebuie să recunosc că mama și tata m-au întrebat deja de ce nu îi prezint părinților tăi. Le-am spus că ne vom cunoaște dacă ne decidem să formăm o familie. Dar ce să spun acum? Nu știu. Probabil că ar fi mai bine să spunem cum este, dar fără detalii, a răspuns Diana după o scurtă reflecție. Voi spune eu că sunt în conflict cu tatăl și mama vitregă și că nu comunic cu ei de mulți ani. Sper că părinții tăi vor înțelege și nu vor pune întrebări suplimentare. Și nu va trebui să le mai povestesc tot ce ți-am spus ieri. Nu te îngrijora. Cred că părinții mei vor avea destulă înțelegere să nu te întrebe despre nimic. Dar dacă este ceva, voi fi alături de tine. Diana era foarte emoționată când mergea cu Igor la părinții lui. Desigur, ea era deja familiarizată de mult cu Larisa Lvovna și Serghei Anatolievici, dar între ei se stabiliseră relații bune. Dar astăzi mergea la ei deja în calitate de logodnică a fiului lor, nu doar ca prietenă. Și de aceea se temea că părinții mirelui o vor privi altfel. Dar poate că nu sunt deloc dornici să o vadă ca pe nora lor. Și faptul că nu comunică cu rudele ei apropiate, cu siguranță nu le va plăcea părinților mirelui. Reșat a spus că ea este o fată scandalosă sau că în trecut a făcut ceva din cauza căruia familia s-a întors împotriva ei. Dar Diana s-a îngrijorat degeaba. Prânzul a avut loc într-o atmosferă foarte confortabilă de acasă. Aflând că tinerii au decis să se căsătorească, Larisa Lvovna nu a putut să-și stăpânească lacrimile de bucurie. Ce veste minunată! A exclamat femeia. Mă gândeam că nu știu la ce zei să mă rog, ca fiul nostru Igor să se gândească în sfârșit la formarea unei familii. Diana, mi-ai plăcut din prima clipă și mi-aș dori foarte mult ca tu și Igor să aveți parte de tot ce e mai bun. Să fiți fericiți, dragi copii ai noștri. Atunci și noi, cu tatăl vostru, vom fi liniștiți și fericiți. Discuția despre părinții Dianei, desigur, nu a putut fi evitată. Părinții lui Igor și-au exprimat dorința de a-i cunoaște. Și fata a fost nevoită să povestească despre faptul că mama ei a murit de mult și că ea a trăit cu tatăl și cu mama vitregă. Relațiile au fost complicate, așa că, imediat ce a împlinit 18 ani și a terminat școala, a plecat în alt oraș. Tatăl nu caută să comunice. Iar mama vitregă cu atât mai puțin, a concluzionat Diana, așa că la nunta noastră, din partea mea, vor fi doar prietenele mele. Săraca mea fetiță! Să-ți pierzi mama atât de devreme, a spus Larisa Lvovna cu compasiune. Nu voi mai întreba nimic. Văd că este o temă dureroasă pentru tine. Mulțumesc, a răspuns Diana, care era recunoscătoare viitoarei soacre pentru că nu a încercat să-i pătrundă în suflet și să afle detalii. Poate că, cândva, va dori să împărtășească cu mama lui Igor povestea ei, dar pentru moment, așa este, să bem ceai, a spus Larisa Lvovna, pentru a destinde atmosfera ușor tensionată, care s-a creat după povestea Dianei. Am copt o plăcintă cu gem de caise dimineață. Diana, mă ajuți? Desigur, Larisa Lvovna. Fata s-a ridicat de la masă și a mers în bucătărie, urmând-o pe viitoarea soacră. Cât timp suntem doar noi două, a spus femeia Dianei. Vreau să-ți spun ceva. Ceva nu este în regulă? Diana s-a speriat puțin. Nu, dimpotrivă. Vreau să spun că tu și tatăl tău ne plac foarte mult. Nu ești ca acele fete cu care a fost fiul nostru înainte. Da, tu. Îmi pare rău că vorbesc despre asta. Pur și simplu văd cum Igor se uită la tine și cum te uiți tu la el. Voi chiar vă iubiți, iar asta este cel mai important. Și sunt foarte fericită pentru voi. Bun venit în familia noastră, fiica mea. Larisa Lvovna a îmbrățișat-o pe Diana, iar fata aproape că a început să plângă. Fiica, cât de mult timp a trecut de când cineva a numit-o așa, și cât de mult timp a trecut de când cineva a îmbrățișat-o,
În afară de Igor, dar acele au fost îmbrățișările iubitului ei, iar acum o îmbrățișa o femeie. Și era atât de cald, matern. Fetei îi venea să spună ceva viitoarei soacre, dar cuvintele îi s-au blocat în gât, ca un ghem. Nu spune nimic, a șoptit Larisa Lvovna. Înțeleg totul. Acum ai o familie. Femeia a îmbrățișat-o din nou pe Diana, după care a pus ceainicul pe aragaz și s-a apucat să taie plăcinta rumenită, cerând Dianei să scoată farfuriile curate din dulapul cu veselă. La ceai, viitorii miri și părinții mirelui au discutat despre nunta care urma. E bine că ați decis să nu organizați o sărbătoare grandioasă, a susținut copiii Serghei Anatolievici. Mai bine să mergeți într-o lună de miere. Ah, vă invidiez! Amândoi sunteți bine pe picioare, câștigați, puteți, dacă doriți, să organizați și o nuntă grandioasă și călătorii. Noi, cu mama, eram studenți săraci când am decis să ne căsătorim. Îți amintești, Larisa? Dar cum să nu mă amintesc? A răspuns Larisa Lvovna cu un zâmbet. Nici măcar nu mi-am putut permite o rochie. Am luat o rochie albă de la o prietenă și am cusut o mantie din tul dantelat pentru ea. Iar eu am împrumutat un sacou de la un prieten, cum îmi amintesc. Prietenul era mult mai slab decât mine și mi-a fost frică că sacoul se va rupe pe cusături chiar în timpul înregistrării. M-am temut să respir în plus. Dar nimic, a fost bine. Imediat după oficierea stării civile, am scos sacoul de teamă. Ne-am căsătorit, iar apoi am petrecut cu toată căminul, s-a întors cu gândul Larisa Lvovna. Pe mese erau cartofi fierți, slănină și niște murături pe care mătușa lui Serghei ni le-a trimis din sat. Și 1 litru de țuică de la unchiul Victor, a adăugat Serghei Anatolievici. Oh, dar asta este cel mai important, desigur, a spus mama lui Igor, făcând un gest cu mâna. Dar, în general, a fost foarte distractiv. Ne-am distrat de minune. Eram atât de tineri și atât de îndrăgostiți. Da, și acum nu suntem bătrâni. Și te iubesc numai puțin, a zâmbit șiret Serghei Anatolievici, îmbrățișându-și soția. Da, bine, asta e din cauza ta, că ești mai tânără, a spus Larisa Lvovna, răspunzând cu o notă de flirt. Nimic din toate acestea. Diana și Igor s-au privit și au zâmbit unul altuia. Amândoi înțelegeau că părinții lui Igor sunt, de fapt, foarte fericiți împreună. Au reușit să-și păstreze sentimentele de-a lungul multor ani și au devenit un întreg. Să ne plimbăm? A întrebat Igor, când el și Diana au ieșit din casa părinților lui. Hai, după un prânz atât de copios, și cu ceai și plăcintă. Vreau foarte mult să ard calorii. Vezi, totul a fost bine. Degeaba te-ai îngrijorat, a spus Igor, îmbrățișând fata. Ai o mamă și un tată uimitori. Sunt de acord. Despre ce ați șoptit tu și mama în bucătărie, dacă nu e un secret? Secret, a zâmbit misterioasă fata. Ah, ați început deja să aveți secrete? Igor a făcut pe supăratul, iar apoi a îmbrățișat-o și mai strâns pe Diana și a sărutat-o. În sufletul lui era atât de bine, încât voia să strige în gura mare cât de fericit era. Igor, vreau să-ți spun ceva. Vorbește, sunt toată atenția. Ieri seară m-am gândit mult la mama mea, am răsfoit fotografiile, iar noaptea mi-a apărut în vis. Și am simțit că vreau foarte mult să merg în orașul meu natal, să vizitez mormântul mamei. Nu am fost acolo de 10 ani. Nici măcar nu știu dacă tatăl îngrijește mormântul mamei sau dacă este complet abandonat. Sunt aproape sigură că așa este. Mama vitregă a fost foarte gelos pe tatăl meu în legătură cu viața lui anterioară, cu soția decedată. Cât timp am trăit cu ei, eu și tatăl am mers de 2 ori pe an la cimitir și am curățat. Irina se supăra întotdeauna când ne pregăteam să mergem acolo, dar totuși nu ne-am împiedicat. Am auzit cum tatăl i-a spus odată că nu poate să mă lase pe mine, adică pe mine, singură la cimitir, și doar de aceea merge cu mine. Dar, în general, Tatiana este trecutul lui, iar ea, Irina, este prezentul, femeia lui iubită. Iar eu nu înțelegeam de ce a iubit-o pe mama vitregă. Cum a putut, după viața cu mama mea bună și minunată, să-și îndrept atenția spre o astfel de scorpie? Dragostea este oarbă. Dar este dragoste? Dragostea face o persoană fericită. Iar tatăl meu nu părea a fi o persoană fericită. Și când vrei să mergi acolo? A întrebat Igor, ascultând-o atent pe Diana. În cel mai apropiat timp, voi încerca să iau câteva zile de concediu de la muncă și voi merge. Mă voi caza la un hotel sau voi închiria un apartament pe zile, voi vizita mama, voi face ordine acolo, voi plimba prin orașul natal, cu care totuși sunt legată nu doar prin amintiri dureroase. Au fost și zile fericite,
cât mama a fost în viață. Hai să mergem împreună, a propus Igor. Chiar? S-a mirat fata. Ești pregătit să mergi cu mine? Ce e atât de special? Ești logodnica mea, în curând vom fi o familie și vreau să vizitez orașul tău natal și să vizitez mormântul mamei tale. Am zile libere pentru o călătorie de afaceri, așa că le voi lua, dacă nu te deranjează să vin cu tine. Ce spui? A exclamat Diana. Cum aș putea să fiu împotrivă? Mă bucur foarte mult. Iată, ne-am înțeles. Stabilește o dată, iar eu voi cumpăra biletele. Igor nu i-a spus Dianei că, în timp ce ea șoptea cu Larisa Lvovna în bucătărie, între el și tatăl său a avut loc și o discuție. Fiule, a spus Serghei Anatolievici, cât timp femeile ne-au lăsat singuri, vreau să vorbesc cu tine. Te ascult, tată. Ei bine, mai întâi, sunt foarte fericit pentru tine. Eu și mama ne temeam că nu te vei căsători niciodată. De ce? S-a mirat Igor. Niciodată nu am spus că intenționez să rămân singur. Și am avut întotdeauna fete. Ei bine, tocmai asta e problema, că ai schimbat prietenele ca pe mănuși. Nu apucam să ne obișnuim cu o pasiune a ta, că tu deja începeai să te întâlnești cu alta. Și nu înțelegeam în cine ai devenit un Don Juan. Ei bine, cu siguranță nu ești tu. Desigur, nu. Eu am întâlnit-o pe mama ta în primul an. Așa am și dispărut. Am înțeles imediat că fata asta cu pistrui și cu o coadă groasă este exact femeia cu care vreau să-mi întemeiez o familie. Ne-am întâlnit timp de 3 ani și am planificat să ne căsătorim imediat după terminarea institutului. Ei bine, apoi, ce să mai ascundem? Tu ai fost un copil tânăr, cum se spune, așa că a trebuit să ne grăbim cu nunta. Așa că suntem căsătoriți de aproape 33 de ani, iar ne cunoaștem de 36. Desigur, au fost multe între noi în acești ani. Ne-am certat și nu ne-am înțeles întotdeauna. Dar niciodată nu ne-am gândit la divorț. Pur și simplu nu ne-am imaginat viața unul fără altul. Cum aș putea trăi fără Larisa mea? Ar fi la fel ca și cum mi-aș pierde mâinile sau picioarele. Soția mea este o parte din mine. Tu și mama ta ați fost întotdeauna un exemplu pentru mine, a spus Igor sincer. Pur și simplu ai avut noroc mai devreme decât mine. Tu ai întâlnit-o pe mama imediat, iar eu am trebuit să aștept mult. Diana ne-a plăcut imediat, iar noi ne-am îngrijorat că nu va rămâne mult timp în viața ta. De aceea, astăzi ne-ai făcut foarte fericiți, fiule. Și vreau să spun că ai făcut o alegere excelentă. Diana nu este doar frumoasă, ci și bună, deșteaptă, educată. Sunt sigur că va fi o soție bună și o mamă minunată pentru copiii voștri viitori. Dar despre copii nu ne gândim încă, vom trăi pentru noi. Asta e greșit, ai deja 32 de ani, Diana are aproape 28, aș fi în locul vostru să nu întârzi. Trebuie să crești copiii, să-i pui pe picioare, iar noi cu mama nu mai suntem tineri. Ne-ar plăcea să rămânem în formă pentru nașterea nepoților, nu să ne transformăm în ruine și să ne întoarcem în copilărie. Fiecare lucru la timpul său, tată, a răspuns Igor, care, în general, era de acord cu tatăl său, dar nu putea spune că logodnica lui nu vrea deloc să devină mamă. Pentru părinți, aceasta ar fi fost o descoperire extrem de neplăcută, așa că să creadă că el și Diana au decis să aștepte cu nașterea copiilor. Ei bine, iar apoi se va vedea. Serghei Anatolievici a vrut să-i mai spună ceva fiului său, dar, din fericire pentru Igor, în cameră a intrat mama cu un platou mare, pe care se afla o plăcintă apetisantă, iar după ea Diana cu farfuriile. V-ați plictisit, bărbați? A întrebat vesel Larisa Lvovna. Sper că toți aveți loc în stomac pentru plăcintă. Desigur, mamă, în fața plăcintei tale nu se poate rezista. A zâmbit Igor, s-a uitat la mama, care părea atât de fericită, strălucea din toate încheieturile, și cu tristețe s-a gândit că și ea visează la nepot și mai devreme sau mai târziu va ridica și ea această temă în discuția cu el. Tânărul știa că în viața părinților săi a avut loc o tragedie pe care ei încercau să nu o mai amintească. Când Igor avea 6 ani, mama lui aștepta un copil. Timpul era deja considerabil, iar părinții i-au anunțat fiului că va avea un frate sau o soră. Băiatul a fost foarte fericit de această veste și spera că va avea un frate. Igor dorea să-i arate jucăriile sale, iar când acesta va crește, să se joace împreună cu el. Apoi s-a întâmplat ceva ireparabil. Era iarnă, afară era o polei puternic, iar Larisa Lvovna a alunecat pe trepte când ieșea din magazin. A căzut extrem de nefericit, lovindu-se puternic la burtă. Punga cu mandarine s-a rupt, iar fructele portocalii au început să se rostogolească în toate direcțiile. Oameni binevoitori au chemat ambulanța, iar tânăra femeie a fost dusă la spital, dar,
Din păcate, nu s-a reușit salvarea copilului. Igor își amintește că tatăl său era mai sumbru decât o noriță, cât timp mama era în spital. Odată, băiatul s-a ridicat în mijlocul nopții să bea apă, a mers în bucătărie și l-a văzut pe tatăl său plângând. Tată, oare bărbații plâng? A întrebat Igor cu uimire. Fiule, de ce nu dormi? A strigat tatăl, ștergându-și repede lacrimile. Și când se va întoarce mama la noi? Fratele meu s-a născut deja? Nu, a răspuns tatăl, nu vei avea frate. Dar o soră? Nu va fi nimeni, fiule. Și când se va întoarce mama din spital, nu o întreba despre nimic, bine? Bine, a răspuns băiatul. Tatăl l-a îmbrățișat pe fiul său, iar apoi l-a dus în cameră și l-a pus în pat. Micul Igor nu a înțeles niciodată de ce nu va avea nici frate, nici soră, dar a respectat promisiunea dată tatălui său și nu a insistat asupra întrebărilor cu mama. Și doar după un timp a aflat ce s-a întâmplat cu mama sa și de ce a încetat brusc să mai iubească mandarinele. O întâmplare nefericită nu doar că a dus la pierderea copilului, dar a privat-o pe tânăra femeie de posibilitatea de a deveni din nou mamă. Trebuie să spun că părinții și-au iubit foarte mult singurul fiu și sperau că, într-o bună zi, acesta își va întemeia o familie și le va dărui nepoți. Tânărul a încercat să alunge gândurile triste. Nu trebuie să se încarce astăzi cu amintiri neplăcute și să privească cu anxietate spre viitor. Astăzi este o zi fericită, iar el și Diana vor fi bine. Credea în asta. Diana și Igor se plimbau prin orașul primăvăratic, bucurându-se de aroma liliacului. Se țineau de mâini și vorbeau despre tot ce le venea în minte. Nu voiau să se despartă și era extraordinar de bine în sufletul lor la gândul că în curând vor fi mereu împreună, vor deveni o familie. Poate că te vei muta la mine? A întrebat Igor. Nu, mai bine voi rămâne la mine, a răspuns fata și a adăugat zâmbind. Altfel, poate că vei descoperi toate defectele mele și te vei răzgândi în legătură cu căsătoria. Și ce defect ai? Hai, spune-mi. Te-ai speriat? Foarte. Igor a îmbrățișat-o cu bâlândețe pe fată. Te voi iubi cu toate defectele tale. Acasă, Diana a ajuns deja târziu și aproape imediat s-a dus la culcare. Luni, ea și Igor trebuiau să depună cererea, iar ea voia să vorbească cu șeful despre o mică vacanță pentru a merge în orașul natal. Fata era fericită că Igor s-a oferit să meargă cu ea. De fapt, îi era teamă. Voia în același timp să se întoarcă pentru scurt timp în orașul copilăriei sale și se temea de asta. Nu plănuia să viziteze tatăl și mama vitregă, dar se îngrijora că s-ar putea întâlni accidental cu ei pe stradă sau că ar putea întâlni pe cineva cunoscut care să-i transmită vestea sosirii ei. De ce o speria atât de mult asta? Nici tatăl, nici mama vitregă nu-i mai puteau face niciun rău. Ea nu mai depindea de ei. De fapt, nu depindea de nimeni. O copilărie dificilă a învățat-o pe Diana un lucru important, în opinia ei. Indiferent ce s-ar întâmpla în viață, trebuie să te bazezi în primul rând pe tine, pe forțele tale. Chiar și cei mai apropiați oameni te pot trăda. Știa bine asta din experiența ei, considerându-le pe tatăl ei un trădător. De aceea, este foarte important să stai ferm pe picioare și să câștigi cu demnitate, pentru a nu cădea în dependență de nimeni. Și oricât de mult l-ar iubi pe Igor și cât de mult i-ar acorda încredere, undeva în adâncul sufletului ei rănit totuși trăiau îndoieli. Dar acum era recunoscătoare viitorului soț pentru că a decis să o însoțească în călătorie. Totul decurgea bine. Luni, Dianei i-a reușit să plece de la muncă mai devreme, iar ei doi au reușit să depună cererea. Nunta a fost programată pentru mijlocul lunii august. Igor a vrut să aleagă o dată mai devreme, dar Dianei i-a plăcut să se căsătorească exact în august. Aceasta este luna mea preferată, a spus fata, iar tânărul nu a contestat. În august, așa în august, nu era o problemă pentru el. Cu vacanța a fost totul bine. Șeful i-a permis Dianei să ia câteva zile fără prea multe întrebări, iar restul vacanței a decis să-l ia în august, pentru nuntă. Ei doi voiau să plece undeva. Tânărul nu a avut obstacole pentru a lipsi câteva zile. Și deja în 2 zile, Diana și Igor stăteau în compartimentul trenului care îi ducea în orașul natal al fetei. Călătoria cu trenul până în orașul natal al Dianei dura aproape o zi. Igor i-a propus fetei să zboare cu avionul, dar ea a refuzat. Dorea să călătorească cu trenul, pentru a avea timp să se gândească la toate și să se liniștească. Tânărul nu s-a opus. La ce te gândești? A întrebat Igor, uitându-se la logodnica sa, care privea neclintită pe fereastră. Îmi amintesc cum acum 10 ani călătoream cu trenul, de fapt, în vagonul de clasa a 3-a. Dar atunci plecam pentru totdeauna de acasă. Deci, mai corect spus, fugeam.
Eram foarte tânără și mă aștepta o completă necunoscută. Mi-a fost frică, dar înțelegeam că nu mai pot rămâne cu mama vitregă și cu tatăl. Era un cerc vicios, iar salvarea era doar într-un singur lucru, să plec. Îmi amintesc cum am ieșit din tren cu 2 valize grele și m-am pierdut. Un oraș străin și necunoscut m-a întâmpinat cu ploaie. Am stat pe peron, toată udă și nu știam ce să fac mai departe. Și pe fața mea curgeau lacrimi, amestecându-se cu ploaia. Apoi am simțit că mi-e fric și am mers spre clădirea gării. Am cumpărat ceai cald, o plăcintă cu varză și m-am așezat pe un loc liber în sala de așteptare. Am ajuns în oraș seara, comisia de admitere nu mai lucra, așa că am putut să depun documentele doar a doua zi. Plănuiam să depun imediat documentele și speram că, ca absolventă, îmi vor oferi un loc în cămin. Iar noaptea am decis să petrec la gară. Nu voiam să cheltuiesc bani pe un hotel. Înțelegeam că nu pot risipi banii pe care i-am câștigat din bijuteriile mamei. Căci nu se știe când voi găsi un loc de muncă, iar pe cine să mă bazez? Și ai dormit la gară? M-am pregătit, dar nu a ieșit. După un timp, o femeie în vârstă s-a apropiat de mine și m-a întrebat dacă am nevoie de ajutor. Se pare că aveam un aspect atât de nefericit, încât nu a putut trece pe lângă mine. Iar eu nu am rezistat și i-am povestit pe scurt povestea mea. Fără detalii, dar am spus că nu am unde să merg. Această femeie, pe nume Maria Fedorovna, lucra ca menajeră la gară. Iar schimbul ei se încheiase. Locuia aproape de gară și mi-a propus să petrec noaptea la ea. Mă mir și acum de ce a crezut un străin și m-a lăsat în casa ei. Se pare că lumea nu este lipsită de oameni buni. Asta e sigur. Uneori mi se pare că anume pe astfel de oameni se bazează lumea noastră. Am ajuns la ea acasă, Maria Fedorovna m-a hrănit cu cină, mi-a pregătit un pat, iar dimineața m-a dus la stație, explicându-mi cum să ajung la institut. Mi-a permis să-mi las lucrurile la ea. Din fericire, mi-a oferit imediat un loc în cămin, iar în aceeași zi m-am mutat acolo. Iar cu Maria Fedorovna am rămas în legătură. O ajut. Este o femeie singură și mă tratează ca pe o nepoată. Și de ce ai ales anume orașul nostru? A întrebat Igor. Există orașe mari și mai aproape de tine. Sau poate că ai vrut să pleci cât mai departe? Nu am putut decide mult timp asupra orașului. Și da, ai dreptate. Voiam să plec cât mai departe. Dacă mi-ar fi permis finanțele, aș fi fugit undeva la Vladivostok. Sau chiar în străinătate. Doar să fiu departe de mama vitregă și de tată. Dar, de fapt, când m-am decis, am desfăcut o hartă în fața mea și, închizând ochii, am înfipt degetul. Am decis că unde voi ajunge, acolo voi merge. Și am ajuns exact în acest oraș. Și nu întâmplător, a spus Igor, căci tocmai aici ne-am întâlnit. Destinul, probabil, a zâmbit. Diana. Cu cât îmbătrânesc, cu atât mai mult cred că în viața noastră totul se întâmplă nu întâmplător. Totul ne este dat pentru un motiv. Aproape o zi Diana și Igor au petrecut pe drum. Tânărul a văzut cât de mult se îngrijorează și se teme logodnica sa, așa că a încercat să o distragă și să nu pună întrebări suplimentare. S-a ocupat din timp de cazare, unde vor putea să se oprească. Diana a fost încântată de apartamentul confortabil cu 2 camere pe care Igor l-a închiriat pentru câteva zile. Îți place? A întrebat tânărul, văzând confuzia fetei sale. Nu, ce spui? Îmi place foarte mult. Aici este minunat. Nu mă așteptam. Îți mulțumesc. Mă bucur că îți place. Aici este tot ce ai nevoie. Propun să ne plimbăm și să luăm cina la un restaurant. Iar mâine vom cumpăra produse. Nu te deranjează? Deloc, a răspuns fata. Și deja după 30 de minute, ea și Igor stăteau într-un mic restaurant confortabil așteptând comanda lor. Dianei încă nu-i venea să creadă că a venit în orașul ei natal. Diana, a auzit fata, o voce de femeie. A ridicat ochii și l-a văzut lângă ea pe colega ei de clasă, Iulia Vasilenko. Nu erau prietene, dar în anii de școală aveau o relație bună. Salut, Iulie, a spus Diana. Salut. Mă uit și nu-mi vine să cred. Nu cumva ești tu? Eu sunt. Pe cine, dar pe tine nu te așteptam deloc. Tu ai dispărut imediat după școală. Unde ai dispărut? M-am căsătorit, a întrebat Iulia, aruncând o privire interesată către Igor. Se poate spune și așa, a răspuns Diana evasiv, neavând deloc chef să satisfacă curiozitatea colegei de clasă și să-i povestească despre viața ei. Dar Iulia, dimpotrivă, era plină de dorința de a socializa și, fără a cere permisiunea, s-a așezat la masa lor, chemând chelnerul și comandând o sticlă de vin. Toată seara rămasă,
Iulia a fluturat ochii către Igor, deși tânărul nu-i acorda nicio atenție. Diana nu a fost gelos, știa prea bine colega ei de clasă. Aceasta ar fi fost fericită să ia prietenul. Ah, se pare că timpul nu schimbă oamenii. Iulia nu s-a schimbat. Diana își amintea că Iulia era nu doar colega ei de clasă, ci și vecină. Locuia în aceeași scară și, desigur, putea ști ceva despre tatăl ei și mama vitregă. Diana nu dorea să știe nimic despre ei și, prin urmare, nu i-a pus Iuliei nicio întrebare, temându-se că aceasta va începe discuția. Stai mult aici?" a întrebat Iulia, când Diana și Igor s-au pregătit să părăsească restaurantul. Cum va fi?" a răspuns Diana, iar dimineața a fost trezită de un apel telefonic. Bună, fiica mea!" a auzit Diana o voce care a făcut-o să tresară și pe care nu mai spera să o audă vreodată. Tată, cum ai aflat numărul meu? Nu este important. Știu că ai venit. Iulia a povestit, fata a întrebat. Trebuia să ne întâlnim ieri la cafenea cu fosta colegă de clasă, altfel trebuia neapărat să-i spun tatălui despre sosirea fiicei. Totuși, acest lucru era de așteptat. Am aflat de la Svelana, mama Iuliei, că ai venit cu soțul, a răspuns tatăl. Te-ai căsătorit? Deocamdată nu, dar plănuiesc. Și da, am venit cu viitorul soț, ca să vizitez mormântul mamei. Diana încerca să vorbească cât mai calm, deși simțea că vocea ei tremură trădător. Nu înțelegea de ce se îngrijorează atât de mult. I se părea că, după 10 ani de absență din viața tatălui, acesta a devenit o persoană străină pentru ea. Și nu a fost niciodată apropiat în ultimii ani, cât au trăit sub același acoperiș. Au rămas doar fragmente de amintiri calde din acea vreme, când mama era încă în viață. Dar a fost atât de demult, parcă într-o viață anterioară. Deci, ești bine? A întrebat tatăl. Vocea lui era calmă și liniștită, deși se simțeau note de tristețe. Da, sunt bine. Ai sunat doar pentru asta? Nu, fiica mea, aș vrea să ne vedem. De ce? A întrebat Diana, simțind că emoția crește și inima începe să bată mai repede. Dar cum așa? Totuși, eu sunt tatăl tău. Nu te-ai gândit la asta timp de atâția ani. Iartă-mă. Am greșit enorm. Ești cea mai apropiată persoană pentru mine, iar eu te-am respins cu propriile mele mâini. Diana avea dificultăți în a crede ceea ce auzea. Tatăl cere iertare și o numește cea mai apropiată persoană. Ce s-a întâmplat cu el? Poate că este bolnav? Voia să-i spună că și-a amintit de ea prea târziu și să întrerupă conversația. Dar nu putea să facă asta. În ciuda tuturor supărărilor și durerilor, în adâncul sufletului, tot spera că, într-o zi, tatăl va înțelege că a greșit. Chiar eu sunt cea mai apropiată persoană pentru tine? A întrebat fata, simțind lacrimile apropiindu-se. Dar ce se întâmplă cu Irina și copiii voștri? Voiam să-ți povestesc despre ei când ne vom întâlni. Ce să-mi povestești? Vorbește acum. Nu sunt sigură că trebuie să ne vedem. Ești supărată pe mine, fiica mea. Înțeleg. Și ai tot dreptul să fii, a suspinat tatăl și, după o mică pauză, a spus. M-am despărțit de Irina acum câțiva ani. A plecat de la mine la tatăl copiilor ei. La cine? Diana nu putea să creadă urechilor ei. La adevăratul tată al copiilor ei. Te rog, explică-mi, nu înțeleg nimic. Când ne-am cunoscut cu Irina, ea avea un bărbat și o vreme s-a întâlnit cu amândoi. Eu, desigur, nu știam despre asta, nici el. Pe scurt, eu eram pentru Irina o opțiune de rezervă. Și când nu a funcționat cu el, a decis să rămână cu mine. Cu atât mai mult cu cât era deja însărcinată. Atâția ani am crescut copiii altora. Diana asculta cu atenție și nu știa ce să spună. Această întorsătură a fost o surpriză totală pentru ea. Tot ce putea să se aștepte să audă de la el, și chiar faptul că s-au despărțit de Irina, nu o surprindea deloc. Dar că Victor și Anna nu erau copiii tatălui ei, iar, prin urmare, nici ai ei, nu putea să-și imagineze. Ești sigur că copiii nu sunt ai tăi? A întrebat, în cele din urmă, Diana. Poate că Irina nici nu știe de la cine a născut? Dacă s-ar fi întâlnit cu tine și cu alt bărbat în același timp, l-ar fi văzut pe acest Anton, adevăratul tată al copiilor. Victor este doar o copie a lui. M-am mirat mereu că fiul nu seamănă deloc cu mine sau cu Irina. Noi suntem alți, cu părul deschis, iar el este atât de măsliniu, cu părul închis. Odată am spus asta Irinei. Am întrebat-o dacă nu are pe cineva în familie cu pielea măslinie. Atunci s-a făcut foarte nervoasă.
Deci nu aveam nici măcar o suspiciune că copiii nu sunt ai mei. Am crezut în ea complet, fără nicio îndoială. Proastă! Ce să mai spun? Am muncit la 2 locuri de muncă pentru a întreține copiii altora. Iar fiicei mele i-am stricat viața. De mult timp v-ați despărțit? Deja 4 ani. A apărut acest Anton, a găsit-o pe Irina, care, se pare, nu a putut să o uite. Și când a aflat despre copii, i-a propus imediat să trăiască cu el. Dar ea mi-a spus totul, ca pe suflet. A luat copiii și a plecat într-o nouă viață. Anton, așa cum s-a dovedit, este un om de afaceri de succes, cu bani, iar Irina a iubit întotdeauna banii. Desigur, am fost foarte supărat. Nu din cauza că a plecat, ci din cauza minciunii ei, care m-a costat atât de mult, că am început să beau. Ce să ascund? M-au dat afară de la un loc de muncă, iar de la altul a trebuit să plec singur. Probabil că aș fi dispărut dacă nu era Svelana. Svelana este mama Iuliei? A colegii mele? Da, vecina noastră. La vremea aceea, ea era văduvă de aproape 2 ani. Așa că m-a salvat. La început, venea doar să mă viziteze, aducându-mi ceva de mâncare. Apoi, cumva, s-a plâns că robinetul picură. M-am oferit să-l repar. Așa ne-am apropiat treptat. 2 singurătăți. Svelana s-a mutat la mine, iar Iulica a rămas singură în apartament. Ne-am gândit că poate își va face o viață personală. Dar nu prea îi merge. Iar noi cu Svelana pur și simplu trăim fără acte. Trebuie să spun că Iulica nu mi-a spus nimic despre asta ieri, când ne-am întâlnit întâmplător la cafenea. Probabil că a considerat că ar trebui să-i spun eu. De mult am aflat numărul tău de telefon, fiica mea. Dar nu m-am putut hotări să te sun. Dar când am aflat că ai venit, am înțeles că nu mai pot tăcea. Ești singura mea fiică. Poate că totuși ne vom vedea? Mi-ar plăcea să te văd. Nu știu, a răspuns Diana și, de fapt, nu știa dacă vrea să se întâlnească cu tatăl ei. Apelul lui și tot ce a aflat de curând erau atât de neașteptate, încât trebuia mai întâi să se obișnuiască cu această informație și să se gândească la ce să facă mai departe. Nu-ți face griji pentru mormântul mamei, eu am grijă de el, a spus tatăl. Eu și Svelana mergem împreună la cimitir la Petru ei și la Tatiana mea. Anul trecut am pus un nou monument mamei tale. Unul frumos. O să-l vezi. Poate ne vom întâlni, fiica mea? Nu mai sunt tânăr. Cât timp mi-a mai rămas din viața asta? Mulțumesc că nu uiți de mormântul mamei, a răspuns fata. În ceea ce privește întâlnirea, nu pot promite nimic deocamdată. Hai să te sun mai târziu. Bine, fiica mea. Te voi aștepta cu nerăbdare. Bucurându-se de speranța apărută, a exclamat tatăl. Diana a închis și a auzit imediat cum s-a închis ușa de la intrare. Igor a plecat undeva sau, dimpotrivă, s-a întors. Fata a ieșit în hol și l-a văzut pe logodnicul ei cu 2 pungi mari. Sonia s-a trezit. A întrebat vesel, îndepărtându-și încălțămintea și ducând pungile în bucătărie. M-am gândit să merg la magazin, cât timp tu dormi. Trebuie să ne hrănim cu ceva. Am cumpărat de toate. Acum voi pregăti micul dejun. Hai să gătesc eu, a propus Diana. Mă voi spăla mai întâi. Nu, eu singur. Vreau să te surprind cu abilitățile mele culinare. Și știu deja că gătești excelent. Îmi place foarte mult să fac asta. Poate că în viața anterioară am fost bucătar? În timp ce Diana se spăla și-și usca părul cu uscătorul, Igor a pus masa. A pregătit omletă cu verdeață și roșii și a făcut o salată de legume. Te invit la masă, a spus tânărul logodnicului său când aceasta a ieșit din baie. Foarte gustoasă, a lăudat Diana mâncarea. Dar parcă nu pare că îți place, a spus Igor, văzând cum fata mănâncă încet, fără poftă. Nu prea mi este foame. Până nu erai, s-a întâmplat ceva, a răspuns Diana, punând furculița. Ce s-a întâmplat? A întrebat tânărul cu îngrijorare. Fata i-a povestit în detaliu despre apelul tatălui și despre faptul că acesta dorea să se întâlnească cu ea. Nu știu ce să fac. Am nevoie de această întâlnire? Și, în general, de toate aceste vești. Se pare că am avut grijă de copii care, de fapt, nu sunt nimeni pentru mine, iar mama vitreg a știut totul și ne-a folosit, atât pe mine, cât și pe tată. Ce vină am eu? Bine, tatăl, el a ales această femeie, dar eu pentru ce? Mai devreme, măcar credeam că Victor și Anna sunt fratele și sora mea vitregi, și chiar îi iubeam într-un fel. Nu erau străini, nu? Igor,
Ce să fac cu toată această adevăr? Niciun cuvânt, a clătinat bărbatul din cap. Ce fel de om trebuie să fii ca să pui pe cineva în situația de a îngriji copiii altora, să minți atâția ani și să te comporți așa cu tine, transformându-te în bonă și menajeră? Această femeie este mult mai rea decât am crezut. Deci părea că nu poate fi mai rău. Asta e sigur. Chiar mi-a fost milă de ea. În ciuda faptului că am fost supărată pe el mulți ani și chiar am fost furioasă, mi se pare că trebuie să te întâlnești cu el. Crezi că este tatăl tău și, judecând după ceea ce ți-a spus, se căiește sincer pentru tot. Poți să nu comunici cu el, să nu menții relații, asta este deja treaba ta personală, dar poți măcar să te întâlnești și să încerci să ierți. Îți va fi mai ușor dacă ierți, dar decizia îți aparține. Am spus doar părerea mea. Mulțumesc! Nu-mi pot imagina cum ar fi fost dacă aș fi fost acum singură cu toate aceste evenimente și vești. Mulțumesc că mă susții și, în general, pentru că ești în viața mea. Voi fi întotdeauna alături, a răspuns Igor, apropiindu-se de Diana și îmbrățișând-o. Ce s-ar întâmpla? Poți conta întotdeauna pe mine. Nu-ți poți imagina cât de important este pentru mine să aud astfel de cuvinte. Nu sunt doar cuvinte, Diana. Crezi în mine? Cred, astăzi vreau să merg la cimitir. Tatăl a spus că a pus un nou monument și că continuă să aibă grijă de mormânt. Cum vrei, hai să mergem chiar astăzi. În legătură cu întâlnirea cu el, mă voi gândi. Trebuie să mă clarific și să înțeleg dacă am nevoie de această întâlnire. M-am obișnuit de mult cu faptul că tatăl a dispărut din viața mea. Și până acum nu știu dacă sunt pregătită să-l primesc din nou. După 2 ore, Diana și Igor au ajuns la cimitir. Mormântul Tatianei era într-adevăr îngrijit. Tatăl a pus un nou monument din granit, de pe care privea fața unei femei foarte tinere și frumoase cu părul lung și ondulat. Diana își amintea această fotografie, de pe care a fost făcut portretul de pe monument. În copilărie, îi plăcea foarte mult această imagine. Mama era incredibil de frumoasă în ea. Fetei îi se părea că seamănă cu o artistă. Tatiana avea 28 de ani. În această fotografie, a fost fotografiată în ziua ei de naștere. Câți ani are acum? Aici are aceeași vârstă ca și mine acum, s-a gândit Diana cu uimire. Înainte ca în casa lor să apară Irina, această fotografie stătea într-un cadru frumos în sufragerie, în cel mai vizibil loc, iar apoi a dispărut. Diana era sigură că mama vitregă a distrus-o, la fel ca toate celelalte fotografii cu Tatiana. Dar, se pare, nu a fost așa. Înseamnă că tatăl nu i-a permis să facă asta sau a reușit să ascundă fotografia soției decedate. Amintirile neplăcute au străpuns-o din nou pe Diana. Fata și-a amintit cum mama vitregă a deschis dulapul în care erau atârnate cu grijă rochiile și bluzele mamei și cu furie a împins totul într-o pungă mare, pentru a-l duce apoi la gunoi. Unele lucruri, cusute dintr-un material subțire, le-a rupt în bucăți cu mâinile ei aspre. Aceste mâini, dintr-un motiv oarecare, s-au întipărit în memoria Dianei. Irina nu era urâtă, putea fi numită chiar drăguță, dar mâinile ei erau urâte, cu degete groase și scurte și cu unghii mereu ciupite. O obicei prost de care mama vitregă nu se putea dezbăra. Nu trebuie să păstrezi în casă lucruri ale unei persoane decedate, a explicat ea fapta ei fiicei vitrege, care s-a întors acasă mai devreme de la școală și a văzut această scenă oribilă. Diana a plâns toată ziua în camera ei. I-a plăcut atât de mult să se uite la aceste lucruri ale mamei, care păreau atât de frumoase și speciale. I se părea că ele păstrează încă mirosul mamei ei iubite. Și acum toată această frumusețe trebuia să ajungă în containerul de gunoi. Seara, când tatăl s-a întors de la muncă, fetița a încercat să-i povestească despre fapta Irinei, sperând la sprijin. Dar bărbatul doar a ridicat din umeri și a spus că este foarte obosit și vrea să doarmă. Iar Irina știe mai bine ce să facă. Acum ea este stăpâna casei lor. Nu am de gând să mă cert cu ea din cauza unor cârpe, a adăugat el. Și tu taci. Irina este însărcinată. Nu trebuie să se streseze. Diana a observat arbuștii strălucitori de flori care creșteau lângă monument. Aici se simțea cu siguranță prezența unei mâini feminine. Și fata i-a mulțumit în gând Svelanei, care, împreună cu tatăl, îngrijea mormântul fiicei ei. Își amintea de vecină ca de o femeie empatică și bună. Și soțul ei, Petru, era, de asemenea, un om bun. Ce s-a întâmplat cu el? De ce a plecat atât de devreme din viață? S-a gândit Diana cu regret. Mama ta era foarte frumoasă, a spus Igor, examinând cu atenție portretul femeii care ar fi putut fi soacra lui. Semeni cu ea. Semăn mai mult cu tatăl meu, dar, se pare, am moștenit și ceva de la mama. Da, ai dreptate.
Era frumoasă și foarte bună. Mama era o persoană luminoasă. Cât de nedrept este că cerurile au luat-o atât de devreme. Din păcate, în viață există multă nedreptate. Niciodată nu am înțeles de ce oamenii buni pleacă adesea prea devreme de la noi, dar, se pare, forțele superioare au propriile planuri pentru fiecare dintre noi. Probabil. Mă voi plimba pe aici, a spus Igor. Diana a dat din cap în semn de acord. Voia să fie singură la mormântul mamei, să vorbească cu cea mai dragă persoană pentru ea, și era recunoscătoare logodnicului care a înțeles asta. Bună, mămico, a spus fata în șoaptă. Iată-mă, am venit la tine. Iartă-mă că nu am fost atât de mult timp. Dar tu vezi totul de acolo și știi tot. Și înțelegi de ce am fugit din orașul natal. Acum mă simt bine. Am întâlnit o persoană minunată. Și în curând mă voi căsători. Ce păcat că în cea mai importantă zi din viața mea nu vei fi alături. Diana se uita la portretul mamei, povestindu-i despre viața ei. Și lacrimile curgeau pe fața ei. Și deodată a apărut senzația că mama este acum undeva aproape. A simțit un fel de căldură, de care sufletul ei a devenit mai liniștit. Aș da multe pentru a avea ocazia să te îmbrățișez încă o dată, mamă, a spus fata, ridicând privirea spre cer. Atât de senin și albastru. Albastru, ca ochii mamei. Mamă, a continuat fata, privind din nou la portretul ei. Astăzi am vorbit cu tatăl. El cere o întâlnire, iar eu nu știu dacă trebuie să mă întâlnesc cu el. Trebuie să-l iert și voi putea? Ce să fac, mămico? Dă-mi un semn dacă trebuie să mă întâlnesc cu tatăl. Curând după aceste cuvinte, frunzele au foșnit, deși vremea era liniștită, și pe monument s-a așezat o pasăre mică și frumoasă. Fata nu știa ce pasăre este, i s-a părut că nu a mai văzut așa ceva niciodată, sau pur și simplu nu a observat. Dar a interpretat asta ca un semn de la mamă. Tatiana iubea foarte mult animalele și păsările, le hrănea și o învăța pe mica Diana să aibă grijă de frații noștri mai mici. Mulțumesc, mamă, a șoptit Diana. Înseamnă că trebuie să mă întâlnesc și să vorbesc cu tatăl. În curând s-a întors Igor, iar fata i-a spus că pot să se întoarcă acasă. Atâtea morminte abandonate am văzut, în timp ce mă plimbam, a observat Igor când se îndreptau spre ieșire. Se întâmplă că pur și simplu nu are cine să aibă grijă de ele. Rudele se mută în alt oraș sau pleacă din viață. Sincer, eram aproape sigură că nimeni nu îngrijea mormântul mamei. M-am gândit că o voi vedea în stare de abandon. Dar tatăl a renovat chiar monumentul, nu mă așteptam. Și Svelana este deosebită, a plantat flori. Mama iubea foarte mult florile vii. Svelana este femeia cu care locuiește acum tatăl tău? Da, vecina noastră, mama Iuliei, cu care ne-am văzut ieri la cafenea. Trebuie să-i mulțumesc mătușii Svelana pentru ceea ce face pentru memoria mamei mele. Vrei să te întâlnești cu ea? Și nu doar cu ea. Te-ai decis să te întâlnești cu tatăl tău? A fost surprins și în același timp bucuros bărbatul. Da, Igor, ai avut dreptate când mi-ai spus dimineața să nu refuz această întâlnire. Iar după ce am fost la mama, m-am convins că trebuie să mă întâlnesc cu el. Nu sunt pregătită să reîncep relația cu el și să-l accept în viața mea, dar trebuie să-l văd și să-l ascult, iar apoi vom vedea. Și știi la ce m-am mai gândit astăzi? La ce anume? Dacă nu s-ar fi întâmplat în viața mea această poveste cu mama vitregă, probabil că nu aș fi plecat din orașul natal. Asta înseamnă că nu te-aș fi întâlnit. Poate că întâlnirea cu tine a fost o recompensă pentru încercarea prin care a trebuit să trec. Căci se întâmplă adesea ca soarta să ne conducă spre fericire pe căi foarte complicate și dificile. Diana, Igor s-a oprit și a îmbrățișat fata. Și așa este. Tot ce ni se întâmplă nu fără motiv. Și după o perioadă întunecată, întotdeauna vine una luminoasă. Mă bucur că ai decis să te întâlnești cu tatăl tău. Ajungem acasă și îl sun. Ne vom înțelege pentru întâlnire. Vei merge cu mine? Dar asta depinde de tine. Aș dori să-l cunosc pe tatăl tău, dar probabil că ar fi mai bine să vorbiți singuri. În orice caz, voi merge cu tine și te voi aștepta undeva pe stradă. Dacă este ceva, îmi vei spune. Mulțumesc, Igor, mi-ar fi mult mai liniștit să știu că ești undeva aproape. Desigur, nu-mi este frică de tată. Nu-mi va face rău, dar totuși, dintr-un motiv oarecare, este emoționant. Apropo, nu departe de casa noastră este un parc mare. Poți să te plimbi pe acolo. Da? Grozav. Era frumos acolo. Acum, poate, s-a schimbat ceva. Va fi interesant să-l văd, s-a gândit Diana, cufundându-se în amintiri.
Câteodată mă plimbam în acest parc cu gemenii, crezând că sunt fratele și sora mea. Nici măcar nu-mi trecea prin cap că, de fapt, nu este așa. Îmi pare rău că acest Anton, despre care vorbea tatăl, nu a apărut în viața mamei vitregi mult mai devreme și nu a luat-o cu el împreună cu copiii. Deci, știi, este puțin trist că Victor și Anna nu sunt ai mei. M-am supărat mereu pe mama vitregă și pe tată, dar nu pe ei. Și când am plecat de acasă, chiar mi-a fost dor de ei uneori. Când au crescut, nu mi-a mai fost atât de greu să am grijă de ei. Și ei se apropiau de mine. Uneori mi se părea chiar că mă iubesc mai mult decât mama biologică, care striga mereu la ei și mergea cu o față acră. Și acum ai vrea să-i vezi? Pe cine? Pe Victor și Anna? Ei bine, nu știu. De ce? Acum știu că au un alt tată. Asta înseamnă că eu nu sunt nimeni pentru ei. Nu cred că trebuie să ne vedem. Și probabil că nici nu mă mai amintesc de mine. Aveau 6 ani când am plecat. Ți-am mai spus că am găsit paginile lor pe rețelele sociale, am privit fotografiile, dar nu m-am gândit niciodată să le scriu sau să le sun. Și acum cu atât mai puțin nu voi căuta să comunic. E atât de ciudat. Ieri credeam că am un frate și o soră, iar astăzi știu că nu am. Ți-e foame? A întrebat Igor pe Diana când s-au întors în apartament. Dimineața nu am mâncat aproape nimic. Dar acum sunt gata să mănânc un elefant, a recunoscut fata. Ei bine, eu nu am văzut elefanți la vânzare, dar am cumpărat o pungă de pelmeni. Nu ai nimic împotrivă cu pelmenii din magazin? Niciunul. Acum aș accepta chiar și niște tăiței instant. Serios? Nu m-am gândit la asta, altfel aș fi luat. A zâmbit Igor. În anii de studenție, când locuiam în cămin, tăițeii și pelmenii erau cele mai frecvente mese pentru noi. Apoi nu am mai putut să mă uit la aceste mâncăruri mult timp. Dar acum nu voi refuza. Ah, nostalgie! Ei bine, atunci mă duc să pun apa pentru pelmeni, a spus Igor și a fugit în bucătărie, unde a început să clocotească oale. Tânărul era foarte fericit să observe că starea de spirit a Dianei s-a îmbunătățit. Se îngrijora că, după vizita la cimitir, ea se va întrista și mai mult. Dimineața a fost deja grea pentru ea din cauza conversației cu tatăl. Dar, pe de altă parte, este bine că tatăl a contactat-o singur și i-a spus tot ce s-a întâmplat în acești ani în care nu au comunicat. Și, poate, acestea nu au fost cele mai plăcute vești, dar este totuși mai bine că acum știe adevărul. În timp ce Igor se străduia în bucătărie, încercând să transforme pelmenii din magazin într-o capodoperă culinară cu ajutorul condimentelor și sosului, Diana stătea pe pat cu telefonul în mână, pregătindu-se să-l sune pe tată. Când a părăsit orașul natal cu 10 ani în urmă, fata a aruncat imediat cartela Seime și a cumpărat alta. Voia să înceapă o viață nouă de la zero, iar în această viață nu era loc pentru tată și mama vitregă. Noul ei număr l-a comunicat doar 2 prietene din școală, rugându-le să nu-l mai dea nimănui. Probabil că cineva dintre ele nu a respectat promisiunea. Altfel, de unde ar fi știut tatăl numărul ei de telefon? Totuși, asta nu mai contează. În epoca tehnologiilor moderne, nu este atât de greu să găsești o persoană. Diana nu s-a ascuns de nimeni. A schimbat doar numărul de telefon. Tatăl știa și în ce oraș a plecat și în ce universitate plănuia să se înscrie. Asta fata nu a ascuns. Dacă ar fi vrut să o găsească mai devreme, ar fi găsit-o. Cu atât mai mult că el însuși a recunoscut că a aflat de mult noul ei număr. De ce a tăcut atât de mult timp? Nu s-a putut hotăr să sune? La fel și ea nu se poate hotăr. Stă și se uită la ecranul telefonului mobil cu numărul tatălui, dar îi este frică să sune. Aproape totul este gata, a spus Igor, aruncând o privire în cameră. Te-ai sunat pe tată? Nu, dintr-un motiv oarecare nu mă pot pregăti. Nici nu m-am gândit că îmi va fi atât de greu să fac asta. Așa că, Diana, pregătește-te și sună. Tu vrei să te întâlnești cu tatăl tău, nu mai puțin decât el cu tine. Doar că nu recunoști asta. De ce îți este frică? Primul pas l-a făcut el, așa că ție îți va fi mai ușor. Hai să suni și să vii la masă, că altfel eu voi mânca totul și nu-ți va rămâne nimic. Ah, tu, mâncăcios! A strigat fata. Și, depășind emoția, a apăsat pe apel. Tatăl a răspuns aproape imediat, ca și cum ar fi așteptat un telefon de la fiica sa, ținând telefonul aproape. Bună, tata, a spus Diana. Fiica mea, cât de bucuros sunt să aud din nou vocea ta. Ai decis ceva? Ești de acord să ne vedem? Astăzi am fost la cimitir și am fost plăcut surprinsă. Îți mulțumesc. Și mulțumesc și mătușii Svelana. Ea a fost cea care a plantat florile,
nu-i așa? Da, este Svelana. Nu m-aș fi gândit niciodată. Și nici nu știu cum să fac. Dar Svelana își amintește că Tatiana iubea foarte mult florile vii. Ele le-au cultivat împreună în grădina noastră. Îți place monumentul? Îmi place. E foarte frumos. Îți mulțumesc că nu o uiți pe mama. Cum aș putea altfel, fiica mea? Am iubit-o foarte mult pe mama ta. Îți amintești cât de bine ne era atunci? Cu Irina a fost complet diferit, mai multă obsesie decât dragoste. Acum nu înțeleg deloc ce m-a atras la ea. Tatiana este atât de bună, luminoasă, plină de viață. Ea, ca un soare, încălzea pe toată lumea cu căldura și grija ei. Iar Irina este complet diferită. De ce nu am observat calculul și răutatea ei timp de atâția ani? Hai să nu mai vorbim despre ea, a cerut Diana, care nu dorea să asculte nimic despre mama vitregă. Dar tatăl a spus foarte bine despre mama, comparând-o cu soarele. Așa era un soare. Bine, fiica mea. Nu voi mai vorbi despre Irina. Îmi pare rău. Dar tu nu mi-ai răspuns. Ești de acord să ne vedem? Sunt de acord. Hai să ne vedem. Serios? A exclamat tatăl. Fiica mea, cât de bucuros sunt să aud asta. Îți mulțumesc. Unde vrei să ne vedem? Vii la mine sau poate undeva în altă parte? Sunt pregătit pentru orice condiții ale tale. Aș vrea să vin acasă. Adică, la tine acasă. Diana, casa mea este și a ta. Când pot veni? Astăzi și mâine am liber, iar apoi lucrez 2 zile și iarăși am liber. Atunci voi veni mâine după amiază. E bine la 2? Desigur, la orice oră. Vii singură sau cu logodnicul? Singură, dar Igor mă va aștepta afară. De ce afară? Svelana va pune masa. Și ea are liber mâine. Vom lua prânzul împreună. Îmi doresc foarte mult să-l cunosc pe viitorul tău soț. M-am gândit că vom vorbi doar noi 2. Diana nu era pregătită pentru o astfel de întâlnire de familie neașteptată, iar propunerea tatălui a surprins-o puțin. Și nu vreau să o deranjez pe mătușa Svelana. Svelana ar dori foarte mult să te vadă, iar invitația de a lua prânzul cu tine și logodnicul tău a fost ideea ei, a răspuns Vladimir. Dar dacă ești împotrivă, o voi ruga pe Svelana să plece la Iulia și noi vom sta doar noi 2, cum vrei. Nu e corect, a spus Diana, gândindu-se puțin. Nu trebuie să plece nicăieri. Cu atât mai mult că vreau să-i mulțumesc personal mătușii Svelana pentru tot ce face pentru mama. Să fie așa cum propui. Vom veni împreună cu Igor la prânz. Ne vom aștepta cu nerăbdare. Îți mulțumesc, fiica mea. Diana s-a despărțit de tată și a mers în bucătărie, unde Igor deja pregătise masa. Mâine la 2 mergem la prânz la tată. Împreună? Da, tatăl a spus că Svelana plănuiește să pregătească prânzul și mi-a fost jenă să refuz. Sunt supărată pe tată, dar mătușa Svelana nu mi-a făcut nimic rău. Dimpotrivă, îi sunt foarte recunoscătoare, așa că ar fi nepoliticos să ignor invitația. De fapt, astăzi dimineața am vorbit deja cu tatăl, nu știu ce altceva ar mai putea adăuga la cele spuse. Totul este clar. Dar personal, aș fi bucuros să vizitez casa în care ai crescut și să-l cunosc pe viitorul socru, a spus Igor cu veselie. Poate că sunt optimist, dar mi se pare că el se căiește cu adevărat pentru că ți-a acordat puțină atenție și a lăsat-o pe mama vitregă să te exploateze. Poate că el se căiește, dar timpul nu poate fi întors. Asta e adevărat. Viața nu poate fi trăită din nou. Și totuși, trebuie să dai oamenilor o șansă, dacă și-au dat seama de greșelile lor. Cu atât mai mult, celor apropiați. Și cine știe, poate tatăl tău va putea deveni un bun bunic pentru copiii noștri. Ți-am spus că nu vreau copii. A reamintit fata logodnicului ei. Ai uitat deja? Credeam că am discutat totul și nu vom mai reveni la această întrebare. Nu am uitat. Îmi pare rău. Așa am încercat să mă exprim figurat, tânărule, certându-mă mental pentru cuvintele mele necugetate. Pur și simplu cred că oamenii apropiați merită o a doua șansă. Bine, a suspinat Diana, hai să nu mai vorbim acum despre tatăl meu. Vreau să mă deconectez puțin de toate aceste gânduri și probleme, și hai să mâncăm în sfârșit. Aici miroase atât de bine. Nu miroase deloc a pelmeni, de altfel. Așează-te repede la masă. Să degustăm ce am gătit? E fantastic! A exclamat Diana, mâncând pelmeni. Cum ai reușit să faci așa ceva de gustos? Pur și simplu ești foarte înfometată. Așa că ți se pare că e atât de gustos. Dar,
De fapt, tot secretul constă în condimente și sos. Mă bucur că ți-a plăcut. Igor, dar pentru ce merit eu o astfel de fericire? Ești plin de calități. Și mai și gătești minunat. Nu mă lăuda prea mult, am și multe defect. Dar îmi place cu adevărat să gătesc. Dar cina este de partea mea, altfel mă răsfeți prea mult. Mă voi obișnui cu bine. Cum dorești. Hai să mâncăm pelmeni cât sunt calzi. Aici am petrecut primii mei 18 ani din viață, a spus Diana, când a doua zi, ea și Igor au venit în vizită la tatăl ei. Au ieșit din taxi și s-au oprit în fața blocului. Ești emoționată? A întrebat tânărul. Da, este emoționant. Atâtea amintiri mă copăleșesc. Și rele, și bune. Nu te îngrijora, sunt cu tine, a spus Igor, luând-o pe Diana de mână. Ei bine, hai să mergem? Da, a dat din cap fata și a apăsat butonul de interfon. Deschid, au auzit o voce feminină, care, fără îndoială, îi aparținea Svelanei, și au intrat în bloc. Diana urca încet scările spre etajul ei, iar Igor nu o grăbea, înțelegând cât de greu este acum. Chiar și el simțea o mică emoție înainte de întâlnirea cu tatăl logodnicei sale. Ce să mai spunem despre Diana? Ușa le-a deschis Svelana. Și Diana a observat imediat că vecina, după 10 ani, aproape că nu s-a schimbat. Era la fel de slabă și drăguță. Numai culoarea părului era diferită. Și coafura. Dar tatăl a îmbătrânit, a slăbit, a apărut mai multe riduri, iar părul era aproape complet alb. La vederea lui, inima Dianei s-a strâns, ceea ce nu se aștepta de la sine. Bună, fiica mea, a spus Vladimir. Ce frumoasă ai devenit! Se vedea cât de mult își dorea să-și îmbrățișeze fiica. Dar nu a îndrăznit, iar Diana nu a făcut niciun pas spre el. Nu era pregătită pentru îmbrățișări cu tatăl ei. Văzând confuzia logodnicei sale și a tatălui ei, Igor a decis să destindă puțin atmosfera. Bună ziua, a spus el, întinzându-i mâna lui Vladimir. Sunt Igor, logodnicul frumoasei tale fiice, și sper să devin curând soțul ei. Foarte bucuros de cunoștință, a răspuns bărbatul, strângând ferm mâna tânărului, și s-a întors imediat către Diana. Bine ai venit acasă, fiica mea. Diana se uita la tatăl ei îmbătrânit și în acel moment nu simțea nici supărare, nici furie, și nu știa dacă să se bucure de asta sau nu. Poate că este posibil să uiți tot ce a fost rău, toată durerea pe care a simțit-o când tatăl ei nu observa sau făcea că nu observă cât de greu și singură îi era. Și apoi, după ce a fugit de acasă, a continuat să trăiască cu această durere, supărare și conștientizarea faptului că tatăl ei i-a furat copilăria și a trădat amintirea mamei, permițând mamei vitrege să distrugă fotografiile și lucrurile Tatianei. Așa pur și simplu să uiți totul și să înceți să comunici cu el ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat? Pentru a se distrage de la aceste gânduri, Diana s-a oferit să o ajute pe Svelana în bucătărie. Și, de asemenea, dorea să se plimbe prin apartament, unde a locuit cândva, și să vadă ce s-a schimbat și ce a rămas la fel. Diana, îți mulțumesc că ai oferit ajutorul tău, a spus Svelana fetei, când au rămas singure în bucătărie. E atât de neplăcut. Ați venit la ora stabilită, iar eu nu am terminat totul. Nu-i nimic, a grăbit-o Diana să o liniștească pe femeie. Acum terminăm totul. Comandați, ce trebuie să facem? În 4 mâini ne descurcăm repede. Pot să-l chem și pe Igor, îi place să gătească. Uneori nu-l pot scoate din bucătărie. Nu, ce spui, să lase bărbații să comunice în liniște. Aș fi rugat-o pe Iulia să ajute, dar ea este la muncă. A suspinat Svelana, scoțând din frigider maioneza pentru salată, și, după o mică pauză, a spus cu o voce mai liniștită. Dimineața a fost grea, așa că nu am reușit să pregătesc tot ce am planificat. Ceva s-a întâmplat? A întrebat Diana cu compasiune. Oh, Diana, tatăl tău m-a rugat să nu-ți spun nimic. Dar totuși, voi spune. Știu că aveți o relație complicată, nu ați comunicat mulți ani, dar totuși nu sunteți străini unul pentru celălalt. Vorbește, mătușă Svelana. Vladimir s-a simțit foarte rău dimineața. M-am gândit chiar să chem o ambulanță, dar el nu a vrut sub nicio formă. Se temea că îl vor duce la spital, iar el te aștepta foarte mult, visa la asta. Și ce are? A întrebat Diana, simțind cum inima ei se umple de neliniște. Tensiunea a crescut foarte mult. De fapt, a slăbit mult în ultimii ani. Probabil că ai observat și tu când l-ai văzut. Da, tatăl a îmbătrânit vizibil. În amintirea mea, el era încă destul de tânăr și plin de forță.
Și-a distrus sănătatea. A muncit la 2 locuri de muncă pentru a-și întreține familia. Iar Irina nu era niciodată mulțumită. Ea îl critica mereu. Nu lucra deloc, iar el muncea până la epuizare. Și pentru cine? Mă întreb, pentru o femeie josnică și copiii altora. Are o mulțime de boli, nu a mers la doctor timp de mulți ani, nu a acordat atenție problemelor de sănătate. Când am început să trăim împreună, l-am obligat să se consulte, am mers cu el la spitale. Bine că sunt asistentă medicală de profesie, chiar dacă nu am lucrat mulți ani în domeniu. Dar cunoștințele și abilitățile au rămas. Diana o asculta pe Svelana și nu știa ce să răspundă. Îi era sincer milă de tată. Înțelegea că de la ultima lor întâlnire nu a îmbătrânit, dar nu și-ar fi imaginat că a slăbit atât de mult. El nu are încă 60 de ani. Serghei Anatolievici, tatăl lui Igor, este de aceeași vârstă, dar el arată încă foarte bine și este în formă fizică excelentă, mai tânăr decât anii lui. Ești deșteaptă că ai venit în orașul natal. Și ai fost de acord să te întâlnești cu tata. A continuat Svelana. Nu-ți poți imagina cât de important este pentru Vladimir. Știu că ești supărată pe el și pe bună dreptate. Dar dacă poți, iartă-le, nu păstra supărarea. Nu mai am supărare în suflet, mătușă Svelana, a recunoscut Diana. L-am văzut pe tata astăzi și am realizat că nu pot să-l urăsc. Totul este bine acum, sunt fericită. Am un loc de muncă interesant, un salariu bun, un bărbat iubit lângă mine. Nu se știe cum mi-ar fi fost viața dacă aș fi rămas aici. Cu siguranță nu l-aș fi întâlnit pe Igor, poate că e bine că circumstanțele s-au desfășurat astfel încât am fost nevoită să fug, să plec. Și vreau să vă mulțumesc pentru că păstrați amintirea mamei mele. Am fost la cimitir, totul este îngrijit și se simte că este făcut din suflet. Și mulțumesc pentru tată. Știu că fără voi ar fi fost pierdut. Svelana s-a apropiat de Diana și a îmbrățișat-o, spunând, nu mulțumi, fetița mea, ascultă-mă. Fac toate acestea din suflet, din voința inimii. Tatiana a fost prietena mea și a fost o persoană bună, luminoasă. Iar tatăl tău m-a îndrăgit și eu l-am îndrăgit pe el. Desigur, nu este aceeași dragoste ca în tinerețe, când pasiunile fierb. Este o dragoste diferită. Calmă, târzie, îndelung suferită. Am plâns mult după moartea lui Petru, am plâns mult. Deci se spune că nu trebuie să plângem mult după cei dragi, pentru că astfel le facem rău, nu le dăm sufletelor să se odihnească. Dar nu am putut găsi puterea să fac față durerii. M-am simțit atât de singură. Iulia este deja adultă, are viața ei și are un caracter complicat. Știi, este impulsivă, chiar și aspră uneori. Dar o iubesc foarte mult. O iubesc, desigur. Și eu o iubesc foarte mult. Dar în acea perioadă, dintr-un motiv oarecare, a dispărut înțelegerea reciprocă între noi. Mi s-a părut că fiica era deranjată de lacrimile mele constante pentru tată. S-a distanțat de mine. Comunicam cu reticență. Iar eu nu știam unde să găsesc puterea să trăiesc mai departe. Să trăiesc, nu doar să exist, făcând totul automat, ca un robot. Apoi, Vladimir a fost părăsit de soție cu copiii și s-a dovedit că copiii nu sunt ai lui, era într-o stare atât de proastă. L-am întâlnit odată în bloc și m-am îngrozit. Așa de rău arăta? Nu este cuvânt. Are probleme cu inima, nu are voie să bea, iar întreaga apartament era plină de sticle goale. Îmi pare rău că îți povestesc astfel de lucruri neplăcute. Nu-ți cer scuze. Tatăl mi-a mărturisit că a băut mult după plecarea Irinei și că mi-ați salvat de la o moarte inevitabilă. Și s-a întâmplat că ne-am salvat reciproc. Am început să am grijă de el, iar el de mine, și astfel am realizat treptat că avem nevoie unul de celălalt. S-au întâlnit două singurătăți. Așa stau lucrurile, Diana. Îmi cer scuze că ating un subiect dureros, dar ce s-a întâmplat cu unchiul Petru? A întrebat Diana. A fost bolnav. A plecat în somn. Blestematul tromp. Ce păcat! Groaznic! Seara am făcut planuri pentru ziua următoare. Am planificat atât de multe, Petru era într-o stare excelentă, nu s-a plâns de nimic. Iar noaptea a plecat. Așa că niciodată nu știi care zi din viață va fi ultima. De aceea trebuie să ne grăbim să trăim, să iubim, să avem grijă de cei dragi și să iertăm. Este absolut necesar să iertăm. Poate că ai nevoie de ajutor? A întrebat Igor, aruncând o privire în bucătărie. Aici am terminat totul cu Diana, a zâmbit Svelana. Acum vom pune masa repede și ne vom așeza în sfârșit. Îmi cer scuze.
Igor, că a trebuit să aștepți. Ce spui? Nu este nevoie să te scuzi. Am avut o conversație excelentă cu Vladimir Borisovici. Am găsit atât de multe subiecte comune pentru discuție. M-a invitat la pescuit. Igor s-a uitat la Diana, temându-se puțin că nu-i va plăcea ceea ce spune. Diana este supărată pe tată și nu știe dacă este pregătită să-l primească în viața ei. Iar el deja încearcă să construiască o relație cu viitorul socru, astfel încât în viitor să comunice cu siguranță. Dar Diana i-a zâmbit logodnicului, dându-i de înțeles că totul este în regulă, totul este bine. Masa a fost pusă foarte repede, iar în curând toți au început să servească prânzul. Igor nu se sătura să laude mâncarea pregătită de Svelana și chiar a cerut rețetele unora, ceea ce a câștigat-o definitiv de partea lui. Ce minunat este el, a șoptit ea Dianei, când nimeni nu a auzit. Fata a dat din cap în semn de aprobat. Diana a observat că în apartamentul în care a locuit cândva, multe s-au schimbat. A fost făcută o renovare, iar unele dintre mobile au fost înlocuite. Draperiile și perdelele erau diferite. Au apărut multe flori de apartament. Cândva, apartamentul lor era plin de flori, dar după moartea mamei, multe dintre ele au murit. Iar mama vitregă era indiferentă față de plantele de apartament. Era prea leneșă să aibă grijă de ele, așa că sub supravegherea ei nu a apărut nicio floare nouă în casă. Cu o emoție deosebită, Diana a intrat în fostul ei cameră. Aici, de asemenea, multe s-au schimbat, iar pe birou era o fotografie înrămată cu Anna și Victor zâmbind. Când ai plecat, aici a locuit Anna, a spus tatăl, intrând în cameră după fiica sa. Îți este dor de ei? A întrebat Diana, luând în mână rama cu fotografia. Chiar dacă nu sunt rude, dar tu i-ai crescut de la naștere. Comunicați? Nu, fiica mea, nu comunicăm, a suspinat Vladimir. Știi, am fost un tată rău, nu doar pentru tine, ci și pentru ei. Am muncit mult, m-am obosit și nu am avut timp sau putere pentru Anna și Victor. Nu i-am abuzat și, desigur, i-am iubit în felul meu, cât am putut, dar nu am fost un tată în adevăratul sens al cuvântului. Le-am dat puțină dragoste și căldură, așa că nu aștept căldură înapoi de la ei. Faptul că nu sunt ai mei a fost o lovitură pentru mine. Am încercat să sun copiii când Irina a plecat la Anton. Am vrut să le spun că voi fi întotdeauna bucuros să-i văd la mine. Dar, se pare, Irina le-a schimbat cartelele SIM și nu am reușit să-i contactez. Nici măcar nu pot să-i urez la mulți ani. Tata, cât timp suntem doar noi doi, vreau să-ți spun că nu mai păstrez supărare. M-am supărat și am fost foarte supărată, dar nu mai vreau. Ești tatăl meu și am multe amintiri frumoase din vremea când mama era în viață și eram, probabil, cea mai fericită familie din lume. Așa mi se părea. Aceste amintiri vreau să le păstrez în sufletul meu, pentru că sunt foarte calde. Ele mă încălzesc și mă oferă speranța că și în familia mea viitoare totul poate fi la fel de bine, iar să trăiesc în trecut, care provoacă durere, nu voi mai face. M-ai iertat, fiica mea? A întrebat tatăl, iar în ochii lui au strălucit lacrimi. Diana l-a văzut pe tatăl plângând doar o dată, în ziua înmormântării mamei. Te-am iertat, a răspuns fata, simțind că și ochii ei se umplu de lacrimi. S-a apropiat de tată și l-a îmbrățișat. Tatăl și fiica au stat îmbrățișați câteva minute și amândoi nu au putut să-și stăpânească lacrimile. Au tăcut, dar gândeau cam același lucru. De ce această întâlnire nu a avut loc mult mai devreme? De ce au pierdut atât de mult timp pe supărări și neînțelegeri, refuzând să facă un pas unul spre celălalt? Două cele mai apropiate persoane, despărțite de o prăpastie care părea incredibil de adâncă. Vladimir simțea o mare durere la gândul că el însuși a respins cândva fiica sa, cea mai dragă persoană. Iar Diana nu înțelegea de ce în toți acești ani și-a hrănit supărarea, întărind-o cu amintiri negative, îngrijind-o și ocrotind-o în loc să o lase să plece și să fie fericită și să formeze numărul tatălui pentru a-l întreba pur și simplu cum îi merge. Căci, de fapt, nu a încetat niciodată să-l iubească. Fiica mea, a spus Vladimir, am ceva pentru tine, așteaptă un minut. Bărbatul a ieșit din cameră și s-a întors în curând, ținând ceva în mână. Acesta este al tău. A zâmbit el și a întins fiicei un obiect mic și strălucitor. Fata nu a avut nicio îndoială, l-a recunoscut imediat. Era acel inel care a aparținut mamei ei și pe care Tatiana, împreună cu cerceii, i l-a dat fiicei înainte de moarte, poruncindu-i să-l ascundă bine și să-l vândă în caz de mare nevoie. Tata, de unde îl ai? A strigat Diana. Nu poate fi. Inelul mamei. Este din nou cu mine. Știam că Tatiana, înainte de a pleca,
ți-a dat bijuterii dragi, cercei și acest inel. Ele i-au fost lăsate de mama ei, care, din păcate, nu mai este. Da, îmi amintesc, bunica a murit înainte de nașterea mea. Știam, a continuat Vladimir, că ai ascuns bijuteria mamei în iepurașul tău preferat. Știai tot? S-a mirat fata. De ce ai tăcut? Credeai că aș putea să iau de la un copil cadoul mamei? Nu aveam niciun drept să fac asta și nu m-aș fi îndrăznit. Așa a fost voința Tatianei. Aceste bijuterii au devenit ale tale prin drept. Deci, ai fost la curent că am vândut bijuteriile pentru a pleca să studiez în alt oraș? Desigur, știam, fiica mea. Și am reușit să aflu bijutierul la care te-ai dus. Din păcate, cerceii nu au putut fi recuperați. Au fost deja vânduți unui colecționar. Dar am cumpărat inelul. L-am păstrat toți acești ani în speranța că, într-o zi, ne vom întâlni și îți voi putea da. Și iată că acea zi a venit. Îți mulțumesc, tata. Este foarte neașteptat, dar atât de plăcut, a spus Diana, încercând inelul. Acum va fi mereu cu mine. Nu-l voi vinde niciodată. Păstrează-le, fiica mea. Și să te păzească, ca un talisman. Iar dacă vei avea o fetiță, dă-i-le ei, să fie o relicvă de familie. Fata a tresărit puțin la cuvintele tatălui despre o fetiță, pe care nu o va avea niciodată. Nimic în sufletul ei nu s-a schimbat în această privință. Încă nu dorea copii. Dar nu i-a spus asta tatălui, desigur. Svelana și Igor ne așteaptă deja, a spus Diana. Da, hai să mergem la ei. Avem și tort. Svelana l-a copt singură ieri. Se va supăra dacă nu-l gustați. Să nu o supărăm. Ne vom mai vedea, fiica mea. A întrebat tatăl cu speranță, când tinerii se pregăteau să plece. Nu plecați mâine, nu-i așa? Nu i-am arătat încă orașul lui Igor, a zâmbit Diana. Așa că ne vom mai opri aici câteva zile. Din păcate, nu putem rămâne mai mult. Trebuie să muncim. Tata, nu te îngrijora, voi veni cu siguranță să te vizitez înainte de plecare. Te voi aștepta cu nerăbdare. Și tu, Igor, vină împreună cu Diana. Mă bucur atât de mult că lângă fiica mea este un bărbat de încredere. Te rog, ai grijă de ea. Nu te îndoiești de asta, Vladimir Borisovici. Nu voi lăsa pe nimeni să-ți facă rău fiicei tale și viitoarei mele soții, a asigurat Igor, și ei au strâns mâinile. Hai să ne plimbăm puțin pe jos, a propus fata, când au ieșit afară cu Igor. Este o seară minunată de mai, vreau să mă plimb. Și când voi mai veni în orașul natal? De ce nu? Nu ne grăbim nicăieri, a susținut tânărul ideea logodnicei sale. Mă voi plimba cu plăcere prin orașul de seară. Orașul copilăriei tale. Atunci, poate, să mergem în parc? Vreau foarte mult să văd cât s-a schimbat. O idee excelentă. Sunt de acord. Tinerii au petrecut aproape 3 ore în parc. Și chiar și când s-a făcut întuneric, nu le venea să plece. Se plimbau pe aleile îngrijite, respirând aroma copacilor înfloriți, ținându-se de mână și vorbind despre orice, mâncând înghețată și legănându-se pe leagăne, simțindu-se fără griji și fericiți. Parcă m-am întors puțin în copilărie, a spus Diana, când așteptau taxiul la ieșirea din parc. Deși în copilărie rar îmi permiteam astfel de plimbări, dar nu vreau să mă amintesc acum de rău. Astăzi este una dintre cele mai bune zile din viața mea și vreau să mă amintesc fiecare moment. Îmi pare rău că nu pot înceti timpul. Există momente și sentimente pe care vrei să le trăiești din nou și din nou. Sunt de acord cu tine. Igor a îmbrățișat fata. Ți-e frig? Nu, deloc nu este frig. Și în sufletul meu este atât de cald, atât de bine. Probabil pentru că nu te mai supără și nu te mai înfuri pe tată? A întrebat cu prudență Igor. Știu, mi se pare că, de fapt, l-am iertat pe tata de mult, a spus Diana. Doar că nu mi-am recunoscut asta mie însămi. M-am obișnuit să cred că sunt supărată și că îl urăsc, dar, de fapt, cândva l-am iubit foarte mult, iar această iubire nu a dispărut. Pur și simplu a fost ascunsă undeva în adâncul sufletului meu, apăsată de greutatea supărării. Iar astăzi, când ne-am întâlnit și am vorbit, am realizat că el este în continuare o persoană dragă pentru mine. Mă bucur foarte mult să aud asta. Recunosc sincer că mi-a plăcut Vladimir Borisovici. Și se simte că îi pare rău sincer pentru greșelile sale și că vrea foarte mult să comunice cu tine. E bine că ai avut curajul să-i dai o șansă amândurora să se regăsească. Eu și Svelana am vorbit atât de sufletește, în timp ce o ajutam în bucătărie. Mă bucur că ea este acum lângă tata. Au nevoie unul de celălalt.
Dar sunt și vești triste. S-a întâmplat ceva? Am aflat de la mătușa Svelana că tata are o problemă serioasă de sănătate. A muncit din greu mulți ani, s-a neglijat, nu s-a tratat la timp. Și am observat că nu se simte bine. Deși a încercat să ascundă asta, chiar m-a invitat la pescuit. Eu, de fapt, nu am acceptat, căci trebuie să plecăm acasă în curând. Și mi se pare că nici lui nu-i arde de pescuit. Pescuitul nu este o opțiune acum. Tata a avut o creștere a tensiunii arteriale dimineața. Mătușa Svelana chiar a vrut să cheme ambulanța. Nu m-am gândit că el s-a deteriorat atât de mult în acești ani. Până la urmă, nu este un bătrân. Tatăl tău arată foarte bine. Și ei sunt de aceeași vârstă. Da, tatăl meu este un bărbat atrăgător, dar el a avut grijă de sănătatea lui încă din tinerețe. A făcut sport și acum începe fiecare dimineață cu exerciții fizice. Și mama are grijă de sănătatea lui și de a ei. În general, mi-ar plăcea să-mi cunosc părinții cu tatăl tău și cu Svelana. Ce părere ai despre asta? E în regulă. Doar că tata probabil nu va putea merge nicăieri acum, având aceste probleme. Trebuie să se trateze. Svelana a spus că va încerca să-l convingă să meargă la spital și să se examineze bine. Cred că o va asculta. Desigur, ar trebui să se ocupe serios de sănătatea lui. Și vorbește cu el despre asta. Acum are o motivație atât de mare după împăcarea voastră. Între timp, putem organiza o întâlnire prin video. Dar la nuntă îl vei invita pe tată și pe Svelana? Cu siguranță îi voi invita. Și voi fi fericită dacă vor veni. Iată și taxiul nostru. Tinerii au sărit în mașină și după 15 minute erau deja la destinație. Înainte de culcare, Diana i-a arătat lui Igor inelul și i-a povestit cum a revenit la ea. Vezi? Totuși, nu ai fost atât de indiferent față de tată în acei ani, dacă el l-a răscumpărat pentru tine și l-a păstrat. Asta mă surprinde în mod special. Inelul nu este ieftin, iar tatăl nu a avut niciodată mulți bani. Și Irina controla întregul buget. Cum a reușit să răscumpere inelul pe ascuns de la ea? De unde a luat banii? Dintr-un motiv oarecare, nu l-am întrebat despre asta. M-am bucurat atât de mult că inelul mamei este din nou cu mine. Dacă l-a răscumpărat, înseamnă că l-a găsit. Și se pare că pentru el a fost important. Se pare că așa este. Dacă mama vitregă ar afla despre inel, cu siguranță l-ar fi luat. M-a surprins tata. M-a surprins foarte mult. Da, a fost neașteptat. A fost de acord Igor. Diana și-a așezat capul pe umărul iubitului ei și a spus încet: sunt atât de fericită că ești în viața mea. Și tu ești viața mea. Nu-mi pasă unde să locuiesc și cine să fiu. Important este să navighez împreună cu tine, în aceeași barcă cu vântul favorabil, să navigăm împreună până în ultima clipă. Spre dimineață, Diana a avut un vis minunat. S-a văzut ca o fetiță mică, mergând pe un câmp nesfârșit, presărat cu nu mă uita, margarete, flori de câmp și alte flori delicate. Mergea și aduna un buchet pentru a-l oferi mamei. Și deodată a auzit pe cineva chemând-o pe nume. Diana s-a oprit, s-a întors și l-a văzut pe mama ei, îmbrăcată într-o rochie frumoasă și vaporoasă. Părul ei lung și aurit curgea pe umeri, iar pe cap avea un cunună din flori de câmp. Mama era extraordinar de frumoasă, zâmbea și părea foarte fericită. Fetița a vrut să se apropie de ea și să-i ofere florile, dar mama a dat din cap, făcându-i semn că nu este nevoie, și apoi a spus încet: totul va fi bine, draga mea, nu te teme de nimic, și a dispărut. Iar pe iarbă a rămas cununa mamei. Diana s-a pregătit să o ridice, dar s-a trezit. Pe ceas era deja 10 dimineața, iar soarele bâlând de primăvară se uita pe fereastră. Bună dimineața, iubita mea Sonia, a spus Igor, văzând că logodnica lui a deschis ochii. Ai visat ceva frumos? Zâmbeai în somn. Da, a fost un vis minunat. Am văzut-o pe mama. Și ea mi-a spus că totul va fi bine. Înseamnă că așa va fi. După micul dejun, Diana și Igor, așa cum planificaseră, au plecat să se plimbe prin oraș. Fata i-a arătat logodnicului ei cele mai dragi locuri și, mai ales, obiectivele turistice. Era foarte interesant pentru ea să se plimbe prin orașul natal, în care nu mai fusese de 10 ani. Unele locuri cunoscute s-au schimbat, iar altele au rămas la fel. De exemplu, iazul din oraș, unde în copilărie își hrănea rațele împreună cu părinții. După moartea mamei, ea și tatăl ei veniseră la acest iaz doar de câteva ori, iar când a apărut mama vitregă, au încetat complet. Odată, Diana a adus aici pe Anna și Victor, care aveau 5 ani, le-a cumpărat o franzelă mare, iar copiii au hrănit cu plăcere păsările. Acasă le-au povestit mamei despre asta,
iar aceasta a certat-o pe Diana, interzicându-i să ducă copiii atât de departe de casă, mai ales la o băltoacă murdară. De ce Irina a numit Iazul îngrijit o băltoacă murdară, fata nu a înțeles niciodată. Mama vitregă nu-i plăcea nimic niciodată. Dar în același timp, fără rușine, continua să-i paseze datoriile materne fiicei vitrege. Diana și Igor au cumpărat o franzelă din cel mai apropiat magazin și au hrănit rațele, apoi s-au urcat în autobuz și au plecat spre mal. Ultima dată când Diana a fost aici cu colegii de clasă a fost în ziua absolvirii. Au venit aici conform tradiției pentru a întâlni răsăritul, primul răsărit al vieții adulte. Diana își amintea că atunci era neliniște și chiar frică, deoarece a doua zi urma să plece departe. Și, poate, vedea toate acestea pentru ultima dată. Nu știa dacă va avea ocazia să se întoarcă vreodată în orașul natal. Atunci era o fetiță confuză și obosită, plecând în necunoscut pentru a încerca să devină liberă și fericită. Și totuși am reușit, s-a gândit Diana, plimbându-se pe mal și lăsându-se purtată de diferite amintiri. Și luminoase, și triste, și dureroase pentru suflet. Iar Igor mergea alături și nu întreba nimic. Era pur și simplu bine să fie în prezența iubitei sale. Uneori, cuvintele nu sunt necesare. Ce bine că totuși am venit aici, i-a spus Diana lui Igor când au intrat să mănânce la o cafenea. Să te gândești, au trecut 10 ani. Nu am fost în orașul natal timp de 10 ani. Îți mulțumesc că ai decis să-mi ții companie în această călătorie. Nu-mi pot imagina cum m-aș fi descurcat fără tine. Atâtea evenimente s-au întâmplat în doar câteva zile. Atâtea lucruri s-au schimbat în sufletul meu și în viziunea mea asupra vieții, parcă am crescut. De aceea nu am vrut să te las singur. Am simțit că vei avea nevoie de sprijin. Și mi-a fost interesant să fiu în orașul în care s-a născut iubita mea logodnică. Îți mulțumesc și ție că mi-ai oferit această oportunitate. Mi-ar plăcea să mai stau aici câteva zile. Dar, din păcate, nu va fi posibil. La ce oră avem trenul? La 10 seara. Deci, ne vom putea opri la tată? Căci i-am promis, el se întoarce de la muncă la 7. Desigur, ne vom opri, nu-ți face griji. Mai întâi la ei, apoi direct la gară. Și din nou, trenul rapid a pornit cu îndrăgostiții noștri. Diana s-a urcat imediat pe patul ei de sus, a scos o carte din geantă și a încercat să se cufunde în lectură. Dar în fața ochilor îi apărea fața tristă a tatălui. Nu-i plăcea deloc să se despartă de fiica sa, pe care abia o recâștigase după o lungă despărțire. Când ne vom mai vedea, fiica mea? A întrebat Vladimir. Sper că în curând. Diana a încercat să răspundă cât mai vesel. Voi veniți cu mătușa Svelana la nunta noastră? Sperăm cu toții. Vladimir Borisovici a susținut-o pe logodnică. Cu siguranță vom veni, a exclamat Svelana și apoi s-a întors către Igor cu o întrebare. Dar nu ai un frate mai mare și necăsătorit? Sau un prieten bun? Nu am frate, a răspuns tânărul, înțelegând unde vrea să ajungă Svelana. Și toți prietenii sunt căsătoriți de mult. Numai eu am rămas singur. La muncă, de fapt, sunt câțiva colegi liberi. Ar trebui să o cunosc pe Iulica cu cineva. Fata nu are noroc. Dar, bine, asta e. Mă îngrijorez doar pentru fiică. Dumnezeu să-i ajute și ei să-și găsească fericirea. Fiecare la timpul său. Și pentru voi mă bucur sincer. Sunteți o pereche minunată. Aveți grijă de dragostea voastră. Și de voi înșivă. Profitând de momentul în care au rămas singuri cu tatăl ei, Diana i-a spus că știe despre problemele sale serioase de sănătate. Svelana m-a dat de gol, a suspinat Vladimir Borisovici. I-am spus să nu-ți spună. Of, ce a făcut ea? Și a făcut bine că ți-a spus. Promite-mi că te vei ocupa serios de sănătate și vei face un control complet. Vom vedea. Nu, tata, promite. Nu-mi plac deloc spitalele, a strâmbat tatăl. Tata, ce e cu tine, ca un copil? Nimeni nu-i place să meargă la doctori. Dar dacă este necesar, ai promis că vei veni la nunta mea cu Igor, asta înseamnă că trebuie să te tratezi. La nunta ta. Vreau foarte mult să vin. Și mi-aș dori să ajung la nepoți. Am fost un tată rău. Poate că voi fi un bun bunic. Ce crezi? Sunt sigură că vei fi bun, l-a susținut Diana pe tată. Ce altceva ar fi putut să-i răspundă? Iată că tatăl vorbește pentru a doua oară despre viitorii ei copii, pe care ea nici măcar nu-i plănuiește, s-a gândit Diana, în timp ce trenul își lua avânt. Iar recent, Igor a spus același lucru, că din Vladimir Borisovici ar putea ieși un bun bunic. S-au înțeles cumva? Diana a pus cartea deoparte.
Oricum nu putea citi. Gândurile îi erau cu totul altele. Cu Igor, acum totul merge atât de bine, atât de armonios. Dar ce va fi mai departe? Poate că a mințit când a spus că nu va pune presiune asupra ei și nu va insista asupra nașterii de copii. Poate că poate spune orice, dar să gândească altceva. Ieri, când se plimbau prin oraș, fata a observat cum se uita la familiile tinere cu copii. Desigur, Igor își dorește cu adevărat copii. Nu există nicio îndoială în asta. Și, fără îndoială, speră că, în timp, ea nu va mai fi atât de categorică în această privință. Dar dacă nu se va întâmpla asta, inevitabil vor începe certurile. Poate că Diana și-a amintit brusc de conversația cu colega ei de muncă, care odată i-a împărtășit o poveste tristă despre sora ei. După aproape 15 ani de căsnicie, femeia a aflat că soțul ei are un copil dintr-o relație extraconjugală. Pe de o parte, ea își înțelegea soțul, căci nu aveau copii împreună. Sora nu putea avea copii din motive de sănătate. Dar totuși, îi era atât de dureros, povestea colega. Diana s-a uitat la Igor, care dormea pe patul din apropiere. Dar ce ar face dacă și el ar proceda la fel? Ar găsi o femeie care să-i nască un copil și ar trăi în două familii? Sau pur și simplu ar pleca? Toate aceste gânduri obsesive i-au provocat Dianei o durere de cap. A încercat să se convingă că toate acestea sunt prostii pe care și le-a imaginat, dar nu se putea opri și continua să se agite. Ce ar trebui să facă? Să vorbească din nou cu Igor și să-i împărtășească temerile sale? Sau mai bine să se despartă de el acum, înainte de a deveni soț și soție? Ar fi dureros, căci se iubesc cu adevărat. Dar mai bine să rupă relația acum decât mai târziu, când vor apărea toate aceste probleme. Fata a adormit abia spre dimineață, fără a lua vreo decizie. Când Diana s-a trezit, Igor nu era în compartiment, dar au apărut călători. O femeie tânără cu o fetiță blondă, de aproximativ 6 ani. Femeia privea gânditoare pe fereastră și bea ceai dintr-o cană albă, iar fetița răsfoia cu interes o carte pentru copii cu imagini colorate, comentând din când în când cu entuziasm. "Oh, probabil că v-am trezit," a întrebat femeia, zâmbind vinovat. "Îmi pare rău. Vă rog, fiica mea este atât de vorbăreață. Am rugat-o să tacă în timp ce dormiți, dar copilul..." "Nu, ce spui? Eu m-am trezit singură," a grăbit să o liniștească Diana, coborând de pe patul de sus. "Iar dacă m-ar fi trezit, ar fi fost chiar bine. M-am odihnit prea mult. Mă numesc Nadia," s-a prezentat femeia. "Iar aceasta este Tatiana." "Tatiana, salută!" "Bună ziua!" a spus fetița cu o voce subțire, privind-o atent pe Diana, care s-a îndrăgostit involuntar de această fetiță minunată, cu ochi albaștri și un nume atât de familiar pentru ea. "Bună, Tatiana," i-a spus ea fetiței. "Ce nume frumos ai! Este numele meu preferat, iar tu ești foarte drăguță. Iar eu mă numesc Diana." "Ești prințesă?" a întrebat Tatiana cu uimire. "Nu, ce spui?" a râs fata. "Odată am văzut un film despre prințesa Diana, iar fiica era lângă mine. Așa că acum crede că toți cei care poartă acest nume sunt prințese," a explicat Nadia zâmbind. "Înțeleg. Probabil că este minunat să fii prințesă, dar eu sunt o persoană obișnuită." În acel moment, Igor a revenit în compartiment. Văzându-le, Diana și-a amintit de gândurile ei triste din noaptea trecută și de faptul că, în cele din urmă, nu a luat nicio decizie. "Te-ai odihnit?" a întrebat tânărul, privind cu dragoste la logodnica sa. Diana s-a uitat în ochii lui și s-a gândit cât de mult îl iubește pe acest bărbat. Cum ar putea să se despartă de el? Degeaba s-a agitat atât de mult în noaptea aceea, presupunând că, poate, niciodată nu se va întâmpla cu adevărat. Toate acestea sunt temerile ei și o fantezie prea vie. Și cum a uitat de visul ei minunat, în care mama i-a promis că totul va fi bine. Cu siguranță. Totul va fi bine. Trebuie să credem în asta. Dar totuși, trebuie să vorbească din nou cu logodnicul ei. "Vreau să fiu sigură că nu va regreta în viitor că a decis să se căsătorească cu mine și că a acceptat condițiile mele." "Mă duc să mă spăl," a spus Diana, pregătindu-se să iasă din compartiment. "Am comandat micul dejun în vagonul restaurant. În jumătate de oră totul va fi gata." "Este soția ta?" a întrebat Tatiana pe Igor, când ușa s-a închis în urma Dianei. "Tatiana, așa nu se spune, este nepoliticos," a corectat-o mama pe fetiță. "Totul este în regulă," a zâmbit Igor și s-a adresat fetiței. "Diana este logodnica mea, dar în curând va fi soția mea." "Wow!" a exclamat fetița. "Și veți avea o nuntă adevărată?"
Desigur, o nuntă adevărată. Și Diana va avea o rochie albă și voal? Va fi frumoasă ca o prințesă? Fiica, de ce te-ai agățat de unchiul Igor? Îmi pare rău pentru această curiozitate copilărească, a spus mama fetiței, ușor înroșită. Nu-ți face griji, Nadia, este doar un copil și nu întreabă nimic special. Ai o fetiță minunată. Voi fi fericit dacă voi avea vreodată o fiică. Sau un băiețel. Copiii sunt o creație uimitoare. Sunt de acord cu tine. Copiii sunt o fericire. Chiar dacă uneori această fericire te face să te simți amețit, totuși îi iubim infinit. Îți doresc ție și logodnicei tale atâția copii în viitor câți doriți. Diana și-a amintit că nu a luat peria, iar cum în toaleta era deja coadă, a decis să se întoarcă după ea. Și apropiindu-se de ușa compartimentului, a auzit fără voie ultima frază spusă de Igor: va fi fericit dacă va avea o fiică sau un fiu. Dar el știe părerea ei în această privință și împărtășește atât de ușor dorințele sale cu o persoană complet străină. Iar ea l-a asigurat că îl susține și că nu va pune presiune. Se pare că a mințit. Fata a decis că nu va mai aștepta și va vorbi cu logodnicul ei chiar astăzi. Când a intrat din nou în compartiment, Igor stătea lângă fetiță, care îi arăta jucăriile, scoțându-le dintr-un rucsac colorat neobișnuit. Ești puțin tensionată astăzi. S-a întâmplat ceva? A întrebat Igor, când ei doi s-au așezat la masa din vagonul restaurant și au început să ia micul dejun. Îți place foarte mult această fetiță, Tatiana. O fetiță drăguță. De ce mă întregi asta? S-a mirat Igor. Te deranjează că am vorbit cu ea? Nu, ce spui? Mi-a plăcut și mie Tatiana. Problema este alta. Și care este? Spune-mi ce te îngrijorează. Îmi pare rău, dar am auzit din întâmplare că i-ai spus mamei ei că ai fi fericit să ai o fiică sau un fiu. Înțeleg, a suspinat Igor, asta te îngrijorează. Da, și știi foarte bine că eu nu vreau să devin mamă. Am discutat asta în ziua în care mi-ai făcut propunerea. Te-a mulțumit? Sau nu? Igor, spune-mi adevărul. Sper că, devenind soția ta, în timp voi schimba părerea și vom avea copii? Igor se uita la Diana și nu știa ce să-i răspundă. Desigur, spera că așa va fi. Cu dragostea și grija sa, el va dezgheța în sufletul fetei colțul care s-a transformat într-un bloc de gheață. Mai ales acum, când Diana s-a împăcat cu tatăl ei și l-a iertat, nu ar trebui să fie atât de categorică. Te iubesc, a spus, în cele din urmă, Igor. Și vreau să fiu cu tine. Și da, sunt sigur că ai fi o mamă minunată. Ești bună, iubitoare, grijulie. Ai toate calitățile necesare pentru a deveni o mamă bună. Cea mai bună. De ce nu vrei atât de mult? Ce te sperie? Ți-am explicat totul. Diana a simțit furie și supărare. I-a fost atât de greu în acea seară să-i povestească lui Igor despre copilăria ei, despre ceea ce se întâmpla în familia ei, și s-a părut că omul iubit a înțeles-o. Dar acum el pune din nou întrebări la care ea i-a răspuns deja. Diana, draga mea. Igor a atins mâna fetei. Știu cât de greu ți-a fost. Ai rămas fără mamă prea devreme. Apoi, în viața ta a apărut o femeie despre care ar fi mai bine să nu-ți amintești. Din cauza ei, nu ai avut o copilărie normală. Și acum te temi că, dacă vei deveni mamă, nu vei mai aparține ție însăți, nu-i așa? Diana a dat din cap, simțind cum ochii ei se umplu de lacrimi. Dar acum nu ești singură și nu mai ești un copil, ci o femeie adultă. În copilărie, nu avea cine să te apere, dar acum ai pe mine. Vom crește împreună copilul nostru, iar părinții mei vor fi fericiți să ne ajute. Sunt sigur că, imediat ce îți vei vedea fetița sau băiețelul, vei uita toate temerile și îngrijorările tale. Mă tem că nu voi putea fi o mamă bună, că nu voi putea iubi copilul meu, a spus Diana în șoaptă. Când eram la școală, am decis ferm că nu voi avea niciodată copii, că voi trăi pentru mine, îmi voi construi viața așa cum vreau. Sunt egoistă, dar poate un egoist să fie o mamă bună? Ei bine, ce egoistă ești, Diana? Nu știu o persoană mai empatică și mai sufletească decât tine. Dacă ai fi egoistă, ai fi iertat pe tatăl tău? Și acum te îngrijorezi atât de mult pentru sănătatea lui. Nu, nu ești egoistă. Ești doar confuză în temerile și îndoielile tale. Dar te voi ajuta. Împreună vom reuși. Diana l-a ascultat pe Igor și a înțeles că are dreptate. De fapt, îi era foarte frică și credea că este mai ușor să renunțe la maternitate decât să încerce să depășească temerile din copilărie pe care le-a purtat cu ea în viața adultă. Încă nu știu ce să-ți răspund, a recunoscut sincer Diana. Pentru mine,
Toate acestea sunt încă prea complicate. Nu spune nimic. Nu aștept un răspuns imediat de la tine. Doar să știi că te iubesc și voi fi mereu alături de tine. Nu mă respinge. Vrei să-mi propui să ne despărțim? Cum ai ghicit? Am ghicit. Am reușit să te cunosc bine. Îmi simt starea ta. Ai văzut cum interacționez cu fetița din compartiment și ai decis că nu avem nicio șansă. Pentru că eu vreau copii, iar tu nu. Nu vreau să te fac nefericit sau să te împing spre trădare. Despre ce vorbești? Îmi este foarte frică că îți vei face o a doua familie, în care vei avea un copil. O, Diana! Igor nu a putut să creadă ce a auzit. Crezi atât de rău despre mine? Ce prostii ți-ai imaginat? Îmi pare rău. Bine, hai să luăm micul dejun liniștit și să nu mai vorbim despre asta. Aruncă din cap toate aceste prostii. Voi avea o a doua familie. E incredibil ce ai putut să-ți imaginezi. Știu doar astfel de povești. Diana, nu trebuie niciodată să compari viața altora cu a ta. Fiecare are capul său pe umeri, propriile valori și viziuni asupra vieții. Ești de acord? Diana a dat din cap. Apropo, ne va aștepta tatăl meu. A schimbat subiectul Igor. Mama pregătește cina și ne așteaptă. Igor, pot să merg direct acasă? A întrebat aproape implorând Diana. Fetei îi plăcea să fie singură și să reflecteze asupra tuturor celor întâmplate în viața ei în ultima vreme. Și gândul la cina cu părinții lui Igor nu o atrăgea deloc, deși plăcea foarte mult de ei. Și în orice altă zi ar fi fost doar bucuroasă să comunice cu ei. Dar nu și astăzi. I-am promis deja mamei că vom veni. Dar dacă nu vrei deloc, voi suna și voi spune că voi veni singur. Voi spune că ești foarte obosită de drum. Glumești? Cum poți fi obosită în tren? Bine, voi merge și eu. Ar fi nepoliticos față de Larisa Lvovna. Ea se străduiește acolo. Gătește. Da, mama ne așteaptă foarte mult. Parcă simte că avem vești bune. Deși, îți jur, nu i-am spus nimic despre întâlnirea ta cu tatăl. Când tinerii s-au întors în compartimentul lor, micuța Tatiana dormea dulce, acoperită cu grijă cu o pătură. Nadia stătea la picioarele ei și citea o revistă de femei. Diana s-a uitat la fetița care dormea și, pentru prima dată după mulți ani, s-a gândit că poate că se teme de maternitate fără motiv. Cine știe, poate Igor are dreptate, din ea va ieși o mamă bună pentru o fetiță sau un băiețel atât de minunat. Cine știe? În tot restul călătoriei, Diana și Igor aproape că nu au vorbit, deși amândoi înțelegeau că va trebui să continue conversația începută la micul dejun. Dar asta va fi mai târziu. Acum nu erau singuri în compartiment, iar fiecare dintre ei trebuia să se gândească la tot ce s-a întâmplat în ultima vreme. Igor simțea că inima fetei lui se dezgheață treptat și asta nu putea decât să-l bucure. A observat cu ce bâlândețe Diana se uita la micuța Tatiana care dormea. Și în imaginația lui s-a conturat o imagine vie. Și-a imaginat atât de clar cum Diana se apropie de pătuțul în care dormește copilul lor, îndreptând cu grijă păturica și privindu-și comoara cu o dragoste fără margini. Și el, Igor, stătea lângă ea și se simțea cel mai fericit om din lume, pentru că avea atât un copil, cât și o femeie iubită, familia pentru care era gata să mute munții. Cu un an în urmă, bărbatul nu ar fi crezut că poate să se îndrăgostească atât de tare, deși nu a fost niciodată lipsit de atenția femeilor. Până la 30 de ani, nu s-a gândit la familie și copii. A fost o vreme când a crezut că nu este făcut pentru o familie. Totul s-a schimbat odată cu apariția Dianei în viața lui, pe care a iubit-o atât de mult încât nu-și mai putea imagina viața fără ea. În timp ce Igor visa, Diana încerca și ea să se imagineze în rolul de mamă. Nu și-a permis niciodată astfel de gânduri, convinându-se că copiii sunt florile vieții, dar să crească pe o altă grădină. Nu era împotriva de a se juca cu copiii prietenelor ei, îi plăcea să le cumpere jucării și haine. Chiar a acceptat fără intare să fie nașa lui Iaroslav, fiul unei prietene de la facultate, unde se descurca bine cu copiii. Ce mai? Avea o experiență atât de bogată. Se descurca bine atât cu bebelușii, cât și știa cum să se apropie de copiii mai mari. Ar fi trebuit să te faci educatoare, i-a spus odată o prietenă. Ai un talent. Te înțelegi atât de bine cu copiii și ei te caută. Poate ar trebui să-ți schimbi profesia. Nu, ce spui? S-a speriat aproape Diana. Nu este deloc ceea ce aș vrea să fac. Ciudat, dar din exterior pare altfel. Nu știu, a ridicat din umeri fata. Mă mir și eu de ce copiii mă caută. Prietena nu era la curent cu situația ei familială, iar dacă ar fi știut, cu greu ar fi vorbit despre un astfel de subiect,
dar Diana nu povestea nimănui de ce a plecat de acasă și de ce nu mai vorbește cu rudele. Fetei îi se părea că instinctul ei matern este ascuns atât de adânc încât nu are nicio șansă să iasă la suprafață. Era suficientă pentru ea interacțiunea cu copiii altora pe teritoriul altora. Acasă, dorea să fie în liniște și să se ocupe de treburile ei, nu să depindă de programul de hrănire, plimbărilor, vizitelor la pediatru și toate celelalte minunății ale maternității. Nu, îi era de ajuns cu Anca și Victor. Și astăzi, pentru prima dată, fata a acceptat gândul că ar putea avea un copil. S-a uitat din nou la Tatiana, fetița blondă care semăna cu un îngeraș, și s-a gândit, interesant, dacă ar avea o fetiță cu Igor, cum ar fi? Cu ochi căprui și păr brunet, ca tatăl, sau blondă? Diana era blondă din natură, dar de mult timp își vopsise părul în culori închise. A decis să facă aceste schimbări radicale imediat ce a plecat din orașul natal. Dintr-un motiv oarecare, i s-a părut că o nouă viață trebuie să înceapă cu o schimbare a culorii părului. Ce păr minunat aveți! Aurit! S-a entuziasmat cu a feza. Când Diana a venit la salon, a cerut să fie transformată într-o brunetă. În realitate, nu sunt atât de multe blonde naturale, iar natura te-a înzestrat cu un păr atât de luxos. Poate nu ar trebui să-l strici cu vopsirea? Dar Diana nu a putut fi convinsă. Era hotărâtă să facă schimbări radicale, iar coafeza a început să lucreze cu un oftat. Totuși, amândouă au fost mulțumite de rezultat. Se pare că orice culoare de păr ți se potrivește, a spus Elena. Veți fi splendidă în imaginea unei brunete irezistibile. De atunci, Diana a schimbat de mai multe ori culoarea părului, dar nu s-a mai întors niciodată la cea naturală, moștenită de la mama ei. Iar acum, privind-o pe Tatiana, Diana a simțit dintr-o dată că vrea să devină din nou blondă. Ieșiți curând? A întrebat-o pe Diana Nadia, văzând că fata își strânge lucrurile. Igor nu era în acel moment în compartiment. Da, următoarea stație este a noastră. Dar mai avem de mers 2 zile, a suspinat femeia. Mergem departe, a spus Tatiana. La Zeleznogorsk. Acolo vom locui acum cu mama. La bunica Olga și bunicul Vasile. Au o casă mare. Și mai au un cățel și 2 pisici. Wow! Ei bine, acolo nu te vei plictisi. Zeleznogorsk. Un nume cunoscut, s-a gândit Diana. Este undeva în regiunea Krasnoiarsk, nu? Da, a dat din cap Nadia. Acolo locuiesc părinții mei, iar eu am locuit acolo de la 6 ani, iar acum mă întorc din nou. Diana a observat tristețea de pe fața Nadiei, dar nu a vrut să o întrebe. De ce să intri în sufletul unei persoane pe care nu o cunoști bine? Dar era clar și fără cuvinte că Nadia nu pleca dintr-o viață bună. Totuși, bănuielile fetei au fost imediat confirmate de fiica Nadiei. Am fugit de tata, a declarat Tatiana cu importanță, pentru că el este rău, ca Carabas Barabas din povestea lui Buratino. Mi-a fost frică de el. Tatiana a încercat să o oprească pe fetiță și, privind vinovată la Diana, a adăugat, e o adevărată nenorocire cu ea, spune tot felul de prostii. Nu, este adevărat, nu se potolea fetița. Tata a bătut-o pe mama și pe mine. Doamne, nu se poate așa ceva? A întrebat Diana. Și s-a gândit cât de nenorocit trebuie să fii ca să ridici mâna asupra unei femei și cu atât mai mult asupra unui copil. Da, nu am avut noroc, a răspuns trist Nadia, lăsându-și privirea în jos. M-am căsătorit, am plecat cu soțul departe de casa natală. El promitea munți de aur, iar eu credeam că voi fi în siguranță cu el, ca într-un zid de piatră. Dar, de fapt, totul s-a desfășurat complet diferit de cum visam. Am îndurat, cât timp și-a descărcat doar furia pe mine. Dar când a lovit-o pe fetiță, am înțeles că nu mai pot trăi cu el. Am sunat părinții. S-au speriat, m-au certat că le-am ascuns totul. Ce se întâmplă în familia mea? Imediat mi-au trimis bani pentru drum. Am cumpărat bilete, mi-am strâns lucrurile și iată-mă. Nu știu ce va fi mai departe, dar nu puteam acționa altfel. Nu mai putea trăi așa. Totul va fi bine, Nadia, i-a spus Diana, ascultând-o cu atenție pe Nadia. Ai făcut bine că nu ai mai suportat umilința. Sunt sigură că destinul îți va aduce întâlnirea cu un om bun și vei găsi fericirea feminină. Deci fericirea ta este deja aici. Este fetița ta. Mulțumesc, Diana, pentru cuvintele tale bune. Și într-adevăr, fetița este totul pentru mine. Pentru ea sunt gata să înfrunt orice dificultăți. Și vă doresc vouă și lui Igor multă fericire. Sunteți o pereche foarte frumoasă și armonioasă. Știți, am observat cum se uită la tine.
Așa poate privi doar un bărbat cu adevărat îndrăgostit. Aveți mult noroc. Chiar te invidiez. Păstrează-ți fericirea. Diana. O voi păstra cu siguranță. Și totul va merge bine. Ai chiar un nume atât de frumos și bun, Nadia. Nu trebuie niciodată să pierzi speranța și credința. Nadia a zâmbit Dianei, iar fata a observat cât de frumoși și triști erau ochii ei. Fără să vrea, Diana s-a gândit și la ea. Desigur, avea o situație de viață complet diferită, dar și ea a fost cândva nevoită să fugă în căutarea unei soarte mai bune. De fapt, ea a plecat din casă într-un oraș necunoscut, iar Nadia, dimpotrivă, se întoarce acasă dintr-un oraș care nu a devenit niciodată al ei și i-a adus multe suferințe. Dar, cu toate acestea, Diana înțelegea bine ce se întâmplă acum în sufletul acestei femei fragile și mici cu ochii triști. Mi-ar plăcea atât de mult să fiu la nunta voastră, a spus visătoare Tatiana. Nu am fost niciodată la o nuntă. Sau măcar să văd cum veți fi frumoasă în rochia albă. Vrei să-ți trimit o fotografie? A propus Diana. Chiar? S-a bucurat fetița. Vreau foarte mult. Dacă mama ta îmi dă adresa de e-mail, atunci voi putea să trimit. Pot să-ți dau numărul meu de telefon. Trimitem cândva, a spus Nadia. Și eu îți voi trimite felicitări pentru nuntă. Eu compun puțin poezii și mi-ar plăcea să inventez ceva pentru voi. Pot? Desigur. Nadia. Mi-ar face mare plăcere. Și lui Igor la fel. Hai să ne schimbăm numerele de telefon. Îmi pare rău că deja ieșiți, a spus sincer Nadia. A fost atât de plăcut să vorbesc cu voi. Și lui Tatiana i-ați plăcut foarte mult, atât ție cât și lui Igor, și nu poți să înșeri un copil, ea simte întotdeauna oamenii buni. Diana a realizat și ea că este puțin trist să se despartă de Nadia și de fetița ei fermecătoare. Ce ciudat, s-a gândit cu uimire, ne cunoaștem atât de puțin, dar simt în această femeie o sufletă înrudită. Poate că am putea deveni chiar prietene, dacă am locui aproape. Fata a scos din geanta ei, dorind să-i ofere ceva lui Tatiana ca amintire, și a găsit un mic cadou. Era un broș în formă de pisică, pe care Diana o cumpărase recent de la o piață, un produs lucrat manual, pe care o purta în geantă, uitând să o scoată. I-a întins broșa fetiței cu cuvintele: păstrează-o ca amintire. Să-ți aducă această pisică noroc, ție și mamei tale. În compartiment a intrat Igor cu cuvintele: ei bine, ești gata? Trenul s-a oprit, tinerii s-au despărțit de călătoarea Nadia și de fetița ei. Și în curând călătoreau prin orașul de seară în vizită la părinții lui Igor. Igor a vorbit pe tot parcursul drumului cu tatăl său. Serghei Anatolievici l-a întrebat pe fiul său despre călătorie, despre orașul natal al Dianei, în care, se pare, fusese cândva în copilărie. La tatăl meu locuia un bun prieten din armată. Așa că am fost odată cu tata la el. Aveam atunci vreo 9 ani. Și a fost prima mea călătorie cu trenul. Mi-a plăcut orașul. Eu am crescut într-un sat. Nu am văzut orașe mari atunci. Așa că am avut multe impresii. Îmi amintesc de parc, de malul apei. Acum, probabil, s-au schimbat multe. Totuși, au trecut mai bine de 40 de ani. Un oraș frumos. Îți vom arăta fotografiile. Diana a fotografiat mult, a spus Igor cu plăcere voiprihi. Poate că voi recunoaște ceva. Igor simțea că tatăl său dorea foarte mult să întrebe dacă Diana s-a întâlnit cu rudele, dar nu îndrăznea. Igor însuși nu a vrut să abordeze încă acest subiect. Să le ascundă părinților logodnicei că s-a împăcat cu tatăl ei. Diana, desigur, nu avea de gând. Dar ar fi mai bine dacă i-ar povesti despre asta singură, precum și despre adevărul pe care l-a aflat despre mama vitregă și copiii ei, pe care îi considera frați și surori. Diana, care călătorea pe bancheta din spate, nu asculta conversația lui Igor cu tatăl său. Era complet absorbită de gândurile ei. Speranța și fetița ei minunată nu ieșeau din minte. Povestea spusă de călătoare a atins-o profund pe Diana. Îi părea sincer rău de Nadia, care a plecat la câteva mii de kilometri de casa natală pentru a fi alături de omul pe care îl iubea, fără să bănuiască ce monstru va fi în realitate. E bine că a avut curajul să plece de la acest tip nedemn, pe care nu l-ar fi numit bărbat. Căci dacă ar fi rămas, continuând să îndure abuzurile, totul ar fi putut să se termine mult mai trist. Din păcate, există multe astfel de povești cu final tragic. Și Diana s-a întrebat mereu de ce femeile care rămân în situații similare cu cea a Nadiei continuă să îndure, se tem să ceară ajutor, se tem să plece și chiar ascund grozăvia care se întâmplă în viața lor chiar și celor mai apropiați. Așa că Nadia a îndurat. Și avea pe cineva căruia să-i povestească și unde să plece. Are părinți care au susținut-o imediat,
aflând despre nenorocire. Poate că a vrut să păstreze familia pentru fetița ei, crezând că mai bine un astfel de tată decât deloc. Dar când acest nenorocit a ridicat mâna asupra fetiței, răbdarea Nadiei s-a terminat. Nu putea să-și expună fiica la pericol, să-i pună în pericol sănătatea și chiar viața. Pentru că oamenii ca soțul ei nu se schimbă. El putea să ceară iertare și chiar să se tărască la picioarele ei, implorându-i să-i creadă și să-i ofere o șansă. Dar, în cele din urmă, totul se repetă din nou și din nou. Nu va fi mai bine. Va fi mai rău, da. Diana a decis că mai târziu va suna cu siguranță la Nadia, va afla cum îi merge, va transmite salutări micuței Tatiana. Era recunoscătoare destinului pentru această întâlnire. În primul rând, s-a convins încă o dată cât de norocoasă este cu Igor, iar un bărbat mai bun nu putea visa. În al doilea rând, această întâlnire a întors cu siguranță ceva în sufletul ei. A înțeles că există o mare putere care dă arit și ajută la depășirea tuturor neajunsurilor și greutăților vieții. Iar numele acestei puteri este dragostea maternă. Pentru prima dată de când Diana a decis să nu devină mamă, a simțit că se îndoiește de corectitudinea acestei decizii. De ce îi este frică, când are alături un bărbat atât de iubitor și grijuliu, care visează deja să devină tată? Larisa Lvovna i-a strâns mai întâi în brațe pe viitoarea noră, apoi pe fiul ei. Femeia era foarte fericită să-i vadă. Hai, dragii mei, spălați-vă pe mâini și veniți la masă. Am gătit atât de multe bunătăți. Mamă, ne întâmpim de parcă nu ne-am văzut de un an, a observat Igor. Nu un an, desigur, dar m-am cam săturat de voi. Cu siguranță ați adus niște vești, nu-i așa? Igor și Diana s-au privit. Desigur, a zâmbit fata, sunt multe vești. Sper că toate sunt bune. A întrebat cu neliniște Larisa Lvovna. Larisa, dă-le copiilor să mănânce după drum. Apoi întreabă-i, a făcut o observație binevoitoare soțului său Serghei Anatolievici. Bine, bine, s-a agitat femeia. Nu voi fi prea curioasă. Să mâncăm, căci mâncarea se răcește. Wow! A exclamat Igor, văzând masa plină de salate și aperitive. Așteptăm pe cineva? Nu, a răspuns mama, totul este pentru voi, copiii mei dragi. Dar aici este destulă mâncare pentru o întreagă companie de soldați, nu vom putea să mâncăm atât. Nimic, vă voi pune deoparte. Știi, fiule, când mă stresez, încerc să mă ocup cu ceva și, în cele din urmă, mă las dusă de val. Așa că am gătit atât de multe. De ce te stresezi? S-a întâmplat ceva? Întotdeauna mă îngrijorez când cineva drag este pe drum. Nu pot să mă controlez, a recunoscut Larisa Lvovna. Și se îngrijora și pentru Diana. Ea a plecat în orașul natal, cu care are atât de multe amintiri. Și nu toate amintirile sunt plăcute. Nu vreau să vă țin în suspans, a spus Diana părinților lui Igor când toți s-au așezat la masă, călătoria a fost mai mult decât reușită. M-am văzut și m-am împăcat cu tata. Ce vești bune, fiica mea! A exclamat Larisa Lvovna. Sincer, m-am îngrijorat atât de mult când ne-ai spus ultima dată că nu mai ai relații cu rudele tale. Nu știu exact ce s-a întâmplat între voi, dar eu sunt întotdeauna pentru a comunica cu cei dragi, a găsi un limbaj comun și a ierta ofensele. Dar te-ai împăcat și cu mama vitregă? Cu mama vitregă nu ne-am văzut. Tata nu mai locuiește cu ea de câțiva ani. Diana a povestit fără detalii suplimentare de ce tatăl ei s-a despărțit de Irina. Larisa Lvovna și Serghei Anatolievici au fost șocați de ticăloșii acestei femei și au compătimit sincer pe Vladimir Borisovici. Îți vei prezenta tatăl? A întrebat mama lui Igor cu siguranță. Apropo, tatăl nu este singur acum. Lângă el este o femeie minunată. O cheamă Svelana. A fost vecina noastră timp de mulți ani, apoi a rămas văduvă, iar acum sunt împreună cu tata de mai bine de 3 ani. Din păcate, tatăl are multe probleme de sănătate. Iar Svelana are foarte multă grijă de el. Sperăm cu toții că Vladimir Borisovici și Svelana vor veni la nunta noastră, a spus Igor. Tinerii au stat la părinți până târziu în noapte, iar când s-au pregătit să plece, Larisa Lvovna le-a propus să rămână peste noapte. Nu trebuie să mergeți la muncă mâine. Nu, eu mă întorc la muncă poimine, iar Diana este liberă până joi, a răspuns Igor. Atunci rămâneți la noi, de ce să vă întoarceți noaptea acasă? Odihniți-vă, iar mâine tatăl vă va duce, el are și el zi liberă. Nu mă deranjează, a zâmbit Diana. Se simțea destul de obosită, iar vinul băut la cină își spunea cuvântul în fața propunerii viitoarei soacre. Era doar bucuroasă. În plus, la părinții lui Igor era atât de bine și confortabil,
încât fata a realizat că nu îi mai dorește deloc să se întoarcă în apartamentul ei închiriat și să rămână singură. De fapt, putea să meargă la Igor, dar să petreacă noaptea la părinții lui era de asemenea foarte plăcut. A fost o seară plăcută. Regreți că ai venit cu mine? A întrebat Igor pe logodnica sa când s-au culcat. Nu, deloc nu regret. A fost o seară minunată. Mama ta și tata mă tratează ca pe o rudă. Este atât de plăcut. Iar când Larisa Lvovna mă numește fiica, simt ceva în suflet. Nu știu cum să explic, dar îi sunt atât de recunoscătoare pentru această căldură. În acel moment, telefonul Dianei a sunat, iar asta însemna că a primit un mesaj într-una din aplicațiile de mesagerie. Fata a luat telefonul și, după câteva secunde, i l-a întins lui Igor. Uite ce minunăție! Tatiana ne-a desenat în tren, nunta noastră, iar Nadia a fotografiat și mi-a trimis. Igor a privit acest desen drăguț și a zâmbit. Și ceea ce este cel mai interesant, a observat Diana. Tatiana m-a desenat cu părul deschis, ca și cum ar fi ghicit că eu sunt blondă din natură. Un copil uimitor, nu-i așa? Da, o fetiță bună, dar se pare că s-a întâmplat ceva în familia lor. Mama ei era tot timpul tristă, gânditoare. Odată am observat că plângea, în timp ce fetița dormea. Da, s-a întâmplat. Și Nadia mi-a împărtășit nenorocirea ei. Diana i-a povestit lui Igor despre ceea ce i-a spus călătoarea. Ce nenorocit! A exclamat Igor. A bătut o femeie și un copil? A făcut bine că a plecat de la el. Ar trebui să fie pedepsit. Pentru astfel de fapte. Și există astfel de ticăloși. A suspinat Diana. Cândva am crezut că nu am avut noroc cu tatăl meu. Dar acum înțeleg că există tați mult mai răi. Ceea ce a făcut soțul Nadiei nu poate fi iertat. Sunt de acord, a răspuns Igor, îmbrățișând-o pe Diana. Îți promit că voi fi un soț bun și cel mai bun tată, dacă te vei decide să ai un copil. Știu, Igor, și în tine am încredere. Dar vreau să am încredere în mine. Așa că nu mă presa, bine? Bine, draga mea, a răspuns Igor, sărutând-o pe logodnică. La 6 dimineața, telefonul Dianei a sunat. Era Svelana, iar fata a înțeles imediat că trebuie să se pregătească pentru vești proaste. Îmi pare rău că te sun atât de devreme, a spus Svelana cu o voce tristă. Dar trebuie să știi, tatăl tău a fost dus la spital. Afli. Cum este? Ce spun medicii? S-a speriat Diana, sărind din pat. Voia să plece cu telefonul în bucătărie, dar, văzând că Igor s-a trezit și el, a rămas în cameră. Din fericire, am reușit să chem ambulanța la timp. Acum viața lui nu este în pericol. Este sub observație. Mai târziu voi vorbi cu medicul și voi afla detalii. Tanti Svelana, te rog să mă ții la curent. Sună-mă oricând. Și dacă ai nevoie de ajutor, de exemplu, bani pentru medicamente sau altceva, nu uita. Mulțumesc, fetița mea. Dar mai este ceva ce trebuie să-ți spun. Vorbește. Ieri, fosta soție a tatălui tău a sunat. Irina? Ce voia? Din păcate, nu știu. Problema este că ieri seara am fost la Iulia. O ajutam cu plăcintele. Astăzi este ziua ei de naștere. A decis să-și răsfețe colegii cu prăjituri de casă. Când m-am întors acasă, tatăl tău părea supărat, dar nu mi-a spus nimic. Sincer, am crezut că încă se simte rău din cauza plecării tale. Îi plăcea atât de mult să petreacă timp cu tine. Apoi ne-am culcat, iar noaptea i s-a făcut rău. Eu sunt medic. Am înțeles imediat că ceva nu este în regulă cu el, am chemat ambulanța. Am strâns lucrurile lui Vladimir în grabă și am uitat să-i pun telefonul. În general, îmi este rușine să recunosc, dar dintr-un motiv oarecare am intrat în telefonul lui, nu știu ce m-a apucat. Niciodată nu am verificat telefoanele lui Petia sau ale tatălui tău, am considerat întotdeauna că este dezgustător. La fel ca și să caut prin buzunarele soțului, dar de data aceasta parcă ceva m-a împins. Nu te justifica, tanti Svelana. Nu ai făcut nimic rău. Ce ai găsit în telefonul tatălui? Am văzut că seara, exact când nu eram acasă, a sunat Irina. Dintr-un motiv oarecare, nu și-a șters numărul de telefon după despărțire, iar ei au vorbit câteva minute. Acum mă întreb ce voia de la Vladimir și dacă din cauza acestei conversații s-a făcut rău? Nu știu, s-a gândit Diana. Nu pot să-mi imaginez ce i-ar putea trebui. Au trecut atât de multe timp de când a plecat de la el, iar, din câte știu, din spusele tatălui, după divorț nu s-au mai văzut și nu au mai vorbit. Tanti Svelana, dar trimitem numărul ei, te rog. Vrei să-i suni?
Deocamdată nu știu, dar poate. Diana, poate că nu ar trebui. Cine știe ce are în minte? Ei, cred că ți-am spus asta degeaba. Nimic nu este degeaba. E bine că mi-ai spus. Nu te îngrijora. Voi găsi ce să-i spun. Nu vreau să-i fac tatălui meu niciun rău. Iar ea nu-mi va face rău în niciun fel. Și am pe cineva care să mă protejeze, dacă este cazul. Da, ai un bun protector. Cu un astfel de bărbat nu te poți teme de nimic. Bine, fetița mea. Îți voi trimite acum numărul ei. Și când vor fi vești despre tată, te voi suna. Mulțumesc, tanti Svelana. Voi aștepta. Și mulțumesc în plus pentru că ai grijă de tatăl meu. Ești deja a doua oară când îl salvezi. Ești un înger păzitor pentru tata. Și, apropo, felicit-o din partea mea pe Iulia cu ziua ei de naștere. Noi acum suntem surori vitregi, nu-i așa? Voi transmite felicitările. Mulțumesc. Poate că îți voi da și numărul ei de telefon? Va fi fericită dacă o vei felicita personal. Totuși, sunteți colege de clasă. Și, după cum ai observat, acum nu sunteți străine. Desigur. Ceva nu mi-a trecut prin minte. Ah, dacă aș fi știut că fosta soția lui Vladimir va suna. Ce păcat că nu am fost acolo ieri când au vorbit. Așa e, din păcate. Iulica nu a făcut niciodată plăcinte. Ea nu-i place să se joace cu aluatul. Dar la ei la muncă a venit un nou coleg. Și, se pare, că acolo a apărut o anumită simpatie. Așa că fiica mea a decis să cucerească bărbatul. Cum aș fi putut să nu ajut? Fără mine, ar fi făcut niște plăcinte de care nici nu vreau să-mi imaginez. Ar fi trebuit să mă ocup eu de plăcinte. Nu te judeca, mătușa Svelana. Oamenii nu pot prevedea totul. În plus, nu știm dacă Irina este vinovată că tatălui i s-a făcut rău. Ar fi bine dacă nu este vinovată. Altfel, aș fi făcut-o eu, cu mâinile mele. Voi încerca să aflu ce a vrut de la tată. Numai să se facă bine. Nu vreau să-mi pierd tatăl. Abia ne-am regăsit. Vladimir Borisovici este în spital? Ce s-a întâmplat? A întrebat Igor, când Diana a terminat conversația cu Svelana. Fata i-a povestit logodnicului totul, inclusiv despre apelul fostei ei mame vitregi. Nu-mi pot imagina ce i-ar fi trebuit tatălui meu. Nu-i mai leagă nimic de mult. Dar nu aștept nimic bun de la această femeie. E puțin probabil să fi sunat doar ca să afle cum îi merge. Vreau să o sun și să aflu ce vrea de la tată. Să nu creadă că nu are pe nimeni care să-l apere. În ciuda dimineții de vreme, Diana și Igor nu au mai reușit să adoarmă. Fata era foarte îngrijorată din cauza veștilor proaste și se gândea la apelul ei către Irina. Nu voia să vorbească cu mama vitregă. Gândul că va trebui să-i audă din nou vocea o făcea să se simtă rău. Această femeie a lăsat o amprentă prea neplăcută în sufletul ei. Dar Diana era convinsă că trebuie să o sune pe Irina și să afle despre ce a vorbit cu tatăl. De ce ați sărit așa de vreme? S-a mirat Larisa Lvovna, intrând în bucătărie și văzându-le pe fiul ei și pe viitoarea noră, bând cafea. Svelana a sunat la 6 dimineața. Tatăl a avut un accident vascular cerebral. E trist, a spus Diana. Este în spital. Larisa Lvovna a oftat și s-a așezat pe masă. Cum așa? Și cum se simte acum? Mătușa Svelana a chemat ambulanța la timp, așa că există șanse să se refacă. Ce bine că te-ai împăcat cu tatăl, a spus Larisa Lvovna cu gânduri. Viața este atât de efemeră. Îmi pare rău, Diana, că spun ceva greșit. Sper că tatăl tău se va face bine și totul va fi bine. Aveți dreptate. Și eu sunt fericită că ne-am împăcat cu tatăl. Astăzi m-am gândit că aș fi putut să nu ajung la timp și mi-a fost atât de frică. Am pierdut-o de vreme pe mama și nu vreau să-l pierd și pe tată. Nu te gândi la rău, fiica mea. Voi v-ați împăcat și asta e bine. Dumnezeu să vrea ca tatăl tău să se facă bine. Ține-ne la curent. Bine? Acum suntem o familie, așa că nu uita să cer ajutor. Desigur, Larisa Lvovna. Îți mulțumesc foarte mult pentru căldură și disponibilitate. Vrei să-ți fac cafea, mamă? A întrebat Igor. Da, băiete, nu refuz. Am dormit astăzi destul de prost, așa că o ceașcă de cafea nu strică. Igor a făcut cafea și, de asemenea, a hrănit-o pe mama cu micul dejun și a mâncat și el. Diana a refuzat micul dejun. Din cauza îngrijorărilor, nu avea deloc poftă de mâncare. Larisa Lvovna a plecat curând la muncă, iar tinerii s-au pregătit și ei să plece acasă.
Nu au vrut să-l deranjeze pe Serghei Anatolievici, care iubea să doarmă mai mult, și-au comandat un taxi. Igor a convins-o pe Diana să meargă la el. Nu vreau să rămâi singură cu gândurile tale triste, mai ales că te pregătești să suni mama vitregă. Da, ai dreptate. Nici eu nu vreau să fiu singură acum. Știi, în ultima vreme, singurătatea a început să mă apese. Ciudat. Cândva visam la asta. Visam să trăiesc singură și să trăiesc pentru mine, fără să depind de nimeni. Dar acum încep să înțeleg tot mai mult că nu vreau să trăiesc așa. Vreau să am oameni dragi aproape. Vreau o familie. Și chiar gândul la copii nu mă mai sperie. Oare dragostea m-a schimbat atât de mult? Dragostea face minuni, a zâmbit Igor, îmbrățișându-și iubita. Aproape de prânz, Svelana a sunat și a anunțat că a vorbit cu medicul. Acesta dă un prognostic bun pentru Vladimir. I s-a acordat ajutorul necesar la timp, iar în cazul unui accident vascular cerebral, acest lucru este foarte important. Diana, nu o să-ți vină să crezi, dar noaptea, parcă cineva m-a împins. Și din această cauză m-am trezit. Vladimir se simțea rău, dar nu avea de gând să mă trezească. Sperase că totul va trece de la sine. Ce să fac cu el? Ce încăpățânare! Așa să se poarte cu sănătatea lui. Se pare că îi era milă să mă deranjeze. Dar dacă nu m-aș fi trezit, e înfricoșător să-mi imaginez. Și, într-adevăr, cineva m-a trezit. Probabil că a fost mama mea, a spus Diana. Ea mă protejează pe mine și pe tată. M-am convins de asta de mai multe ori. Am decis să fac o călătorie în orașul natal după ce mama mi-a apărut în vis. Nu mi-a spus nimic, dar am simțit că trebuie să merg. Și, după cum s-a dovedit, nu am făcut-o degeaba, altfel aș fi continuat să mă supăr pe tată și să duc această povară. Știi, și pe mine, Tatiana a început să mă apară în vis cu puțin înainte să încep să mă întâlnesc cu tatăl tău. Nu mi-a apărut niciodată în vis, deși eram prieteni. Dar acum, dintr-o dată, mi-a apărut în vis, iar a doua zi l-am întâlnit pe tatăl tău în scara blocului. Era într-o stare groaznică. Ți-am povestit deja. Poate că, într-adevăr, această Tatiana a aranjat întâlnirea noastră. E uimitor. Niciodată nu am crezut în mistică. Dar acum încep să mă gândesc că poate există ceva în asta. După ce a vorbit cu Svelana, Diana a simțit o ușurare că tatăl ei are șanse bune să se recupereze complet. A scos din geantă inelul mamei, l-a pus pe deget. De când inelul s-a întors la ea, a simțit o anumită încredere și protecție. I se părea că acum acest talisman o va proteja de nenorociri și neplăceri și o va ajuta în momentele dificile. Până la urmă, acest obiect a aparținut mamei ei. Și înainte de asta, bunicii. Asta înseamnă că inelul păstrează energia ambelor femei, care, fără îndoială, i-ar dori Dianei doar cele mai bune lucruri. Fata și-a amintit cuvintele tatălui, care a spus că acest inel trebuie să-l transmită fiicei sale, și a decis că așa va face. Acum era aproape sigură că ea și Igor vor avea o fiică. Diana știa chiar și cum o va numi. Te pregătești să suni pe Irina? A întrebat Igor, văzând că Diana stă de aproape o oră cu telefonul în mână și evident nu se hotărăște să formeze numărul despre care ar dori să uite pentru totdeauna. Da, nu mă hotărăsc, a recunoscut Diana. M-am gândit că nu voi mai auzi niciodată nimic și nu voi mai ști despre această femeie. Și acum ea a reapărut în viața tatălui. Poate că nu trebuie să-i sun? Tatăl va povesti el însuși, dacă consideră că este necesar. El nu i-a spus Svelane despre apelul fostei soții. Poate că are motive să nu vorbească despre asta. Nu știu, Igor, dar nu aștept nimic bun de la această femeie. De la ea vin doar necazuri, iar tatălui nu trebuie să-i fie frică și să se îngrijoreze, așa că trebuie să-i sun și să aflu ce a vrut de la tată. Probabil că tu știi mai bine, a suspinat Igor, mi-am exprimat opinia, dar decizia ți aparține. Este tatăl tău. Mă duc la magazin, trebuie să pregătesc ceva pentru cină. Bine, a dat din cap Diana și de îndată ce ușa s-a închis în urma lui Igor, a format numărul mamei vitregi. Da, a răspuns o voce cunoscută. Bună, mătușa Irina. Diana, a întrebat femeia surprinsă după o mică pauză. Ești tu? Eu neașteptat. Ce mai faci? Normal. Dar tatăl a fost dus de urgență la spital dis de dimineață. Ce s-a întâmplat cu el? În vocea femeii se auzea îngrijorare. Accident vascular cerebral. Știu că ați sunat ieri. Aș vrea să știu despre ce ați vorbit și dacă din cauza asta tatălui i s-a făcut rău. Ce ți-a trebuit de la tată? Deci, v-ați împăcat cu tatăl și comunicați? A întrebat Irina,
după o mică tăcere. Te-ai întors acasă? Nu m-am întors. Dar ai dreptate, ne-am împăcat cu tatăl. Am fost la el zilele trecute. Ei bine, mă bucur pentru tine și pentru Vladimir. Cred că, de fapt, nu-ți pasă, a răspuns Diana brusc. Te bucuri. Te-ai folosit de tatăl ei atâția ani, iar apoi l-ai scos pur și simplu din viața ta și chiar le-ai interzis copiilor să comunice cu omul pe care l-au numit tată timp de 12 ani. De ce nu? A obiectat Irina. Chiar mă bucur că v-ați împăcat. Nu este bine când oamenii apropiați nu comunică. Atunci de ce ai sunat totuși tatăl? A repetat Diana întrebarea. Dacă te-ai împăcat cu tatăl, atunci probabil știi despre Anna și Victor. A întrebat fosta mamă vitregă. Despre faptul că ei nu sunt copiii lui biologici? Da, mi-a spus tot. Probabil că mă consider cea mai rea? Nu este treaba mea să te judec. Desigur, a fost foarte josnic din partea ta să te comporți așa. Te-ai folosit de tatăl meu și de mine. Îmi pare rău, Diana. Știu că sunt vinovată față de Vladimir și față de tine, a spus Irina, dar fata nu a crezut în sinceritatea ei. O cunoștea prea bine pe fosta mamă vitregă. Această femeie nu și-a va recunoaște niciodată vina, indiferent de ce a făcut. A fost întotdeauna egoistă și a gândit în primul rând la interesele ei. Oare putea să se schimbe? Era greu de crezut în o astfel de transformare. Diana, a continuat Irina, îmi pare foarte rău că Vladimir a ajuns în spital. Nu am vrut deloc asta. Dar nu i-am spus nimic rău, crede-mă. Am sunat ca să-i cer ajutor. Ajutor? S-a mirat fata. S-a întâmplat ceva? Dat cu câteva luni în urmă, Anton, adevăratul tată al copiilor mei, a murit. Așa că fericirea mea cu el a durat puțin. Îmi pare rău. Dar ce legătură are tatăl meu cu asta? Cum poate să te ajute? L-am rugat să-l ajute pe Victor. Ce s-a întâmplat cu Victor? A întrebat Diana îngrijorată. Deși știa că Anna și Victor nu erau frați și surori biologici, viața și soarta lor tot îi păsa. Anton a murit într-un accident de mașină. A mers la părinți, care locuiesc într-un sat la aproximativ 50 de kilometri de oraș. Victor era în mașină cu el. A fost grav rănit, dar medicii l-au salvat. Dar lui Anton nu i s-a mai putut ajuta. Ce groază! Da, e o fericire că Anna nu a fost în mașină, deși ea se pregătea să meargă cu ei la bunici. Dar în ultimul moment s-a simțit rău, i-a crescut temperatura și Anna a rămas acasă. Asta a salvat-o, povestea Irina, iar Diana auzea cum îi tremură vocea. Femeia plângea. Dianei îi părea rău pentru fosta mamă vitregă. Indiferent de cum se simțea fata față de ea, nu-i dorea rău, și cu atât mai puțin nu-i dorea nimic rău copiilor ei, pe care îi considera frate și soră timp de 16 ani. Și cum se simte acum Victor? A întrebat Diana. Ați spus că au nevoie de ajutor? Din păcate, acest accident nu a trecut fără urme pentru Victor. Au apărut probleme de sănătate. Acum are nevoie de o operație. Ar putea fi făcută gratuit, dar cotele pentru acest an s-au terminat, iar o operație plătită poate fi efectuată în orice moment. Dacă ești interesată, pot să-ți trimit toate documentele medicale, le poți verifica singură. Nu am bani pentru operație, Diana. Deși Anton avea o afacere a lui, în ultima vreme lucrurile mergeau prost, s-au acumulat datorii. Așa că tot ce am obținut din vânzarea afacerii a fost folosit pentru plata datoriilor. Mi-am vândut blana de nurcă pe care Anton mi-a dăruit-o de ziua mea de 45 de ani. Am vândut câteva lucruri de mobilier și aparate electrocasnice, dar acești bani nu sunt suficienți pentru a plăti operația. Pe ce trăiți acum? A întrebat Diana, amintindu-și că, trăind cu tatăl ei, Irina nu lucra și că, probabil, nu s-a angajat nicăieri după ce a plecat la Anton. Fata a considerat întotdeauna că un bărbat trebuie să întrețină o femeie. Din acest motiv, tatăl Dianei a trebuit să muncească pe 2 locuri de muncă pentru ca familia să nu aibă nevoie de nimic. Lucrez vânzătoare într-un magazin alimentar. Nu câștig mult, dar am posibilitatea să iau produse mai ieftine, fără adaos. Proprietarul magazinului permite. Anna face flori și broșe din mărgele, apoi le vinde în magazinul de produse handmade. Produsele ei sunt foarte căutate. Ce fetiță isteață! A admirat Diana sincer. Da, înțelege că mi este greu, așa că se străduiește să ajute. Are mâini de aur, nu ca mine, a suspinat Irina, și, după o mică tăcere, a adăugat, și o inimă bună. Deci ai sunat tatăl pentru a cere bani pentru operația lui Victor? Da, înțeleg că, probabil,
Nu aveam dreptul să fac asta după tot ce am făcut. Dar totuși, Vladimir l-a crescut pe Victor ca pe un fiu atâția ani. Și nu am pe nimeni altcineva la care să apelez pentru ajutor. Părinții lui Anton sunt pensionari în vârstă. Și după moartea fiului, s-au îmbătrânit foarte mult. Nu pot să mă ajute cu nimic. Abia își acoperă cheltuielile. Jumătate din pensie se duce pe medicamente. Eu însă mi-am vândut tot ce am putut. În general, singurul care ar putea ajuta este Vladimir. Și m-am hotărât să-l sun. Dar, din câte știu, tatăl nu are acești bani. De unde ai dedus că îi are? Știu că Vladimir are un inel scump, rămas de la mama ta. Am sunat să-i cer tatălui tău să-l vândă. Aha, s-a gândit Diana. Așadar, Irina știa despre existența inelului. Ciudat că nu a cerut să-l vândă mai devreme, trăind cu tatăl, având în vedere dragostea ei pentru bani. Tatăl nu are inelul, a spus fata. Inelul îmi aparține. Mama mi l-a dat și cercei cu puțin înainte de moartea ei, iar eu am fost nevoită să vând aceste bijuterii când am terminat școala, pentru a pleca. Apoi tatăl a reușit să răscumpere inelul, iar când ne-am împăcat, mi l-a dat. Da, știam că este inelul tău, mi-a spus Vladimir. Dar nu știam că v-ați împăcat, așa că am crezut că inelul este încă la el. Vladimir nu mi-a spus nimic despre împăcarea voastră ieri. Desigur, nu îndrăznesc să te rog să vinzi inelul pentru Victor. Îmi pare rău, Diana, că l-am deranjat pe tatăl tău. Sper din tot sufletul că se va face bine. Și ce ți-a răspuns tatăl meu? A promis că se va gândi. Nu ne-am certat, Diana, îți jur. Am vorbit calm, dar cred că s-a supărat din cauza lui Victor. Cu siguranță. Știu că tatăl a vrut să comunice cu Victor și Anna, în ciuda faptului că nu le sunt biologic părinți. A încercat să sune, dar, se pare, ați cumpărat pentru ei cartele SIM noi. Așa este, a recunoscut Irina. Nu am vrut ca Victor să comunice cu copiii, pentru că nu i-ar fi plăcut lui Anton. Acum înțeleg că am greșit. A fost crud din partea mea față de Vladimir, care l-a crescut pe Anna și Victor timp de 12 ani. Viața m-a pedepsit. Bine, Diana, trebuie să mă apuc de muncă. M-am bucurat să te aud și să aflu că ești bine. Nu te îngrijora, nu te voi mai deranja nici pe tine, nici pe tatăl tău. La revedere! La revedere? A răspuns Diana ușor confuză. Deși Irina nu a mai auzit-o. După ce s-a despărțit de fosta ei fiică vitregă, a închis imediat. O vreme, fata a stat ca într-o stare de șoc, încercând să proceseze tot ce a auzit de la mama vitregă. Când s-a pregătit să o sune, se aștepta la orice, dar nu la ceea ce s-a întâmplat de fapt. Se gândea la Victor și Anna, iar inima ei s-a umplut de sentimente calde și, în același timp, triste. Înțelegea că fratele și sora, deși nu erau biologic ai ei, nu erau totuși străini. Și nu putea să-i șteargă complet din viața ei, nici nu voia. Diana și-a amintit cum avea grijă de ei, le citea povești înainte de culcare, îi ducea la plimbare. Da, adesea era foarte obosită și se supăra pe mama vitregă și pe tatăl ei, care îi luau toate acele bucurii simple care erau accesibile colegilor ei. Dar nu a avut niciodată ură față de Anna și Victor. Nu i-a învinovățit pentru nimic și, probabil, chiar îi iubea. Și acum a aflat că viața fratelui și surorii ei nu este ușoară, iar ea nu a încetat să-i considere așa. La 12 ani, copiii au aflat că omul pe care l-au considerat tată nu era, de fapt, tatăl lor, și au trebuit să se obișnuiască cu un unghi străin, învățând să-l numească tată. Cu siguranță nu a fost ușor pentru ei. Și ce au gândit în acel moment despre mama lor, care s-a dovedit a fi o mincinoasă? Pierzând un tată, au pierdut apoi și pe celălalt. Cât de multe necazuri a adus tuturor Irina cu minciunile și egoismul ei. A gândit doar la ea însăși. Și nu s-a îngrijit deloc de sentimentele și dorințele altor oameni cu care trăia sub același acoperiș. Dar acum, în viața ei, a început o perioadă întunecată. Diana nu se bucura, nu era în firea ei. Cu atât mai mult cu cât acum era vorba despre sănătatea lui Victor, căruia, cu siguranță, fata nu-i dorea nimic rău și era foarte supărată din cauza veștilor despre boala lui. Diana s-a gândit că, poate, confruntându-se cu dificultăți și încercări, Irina a realizat cu adevărat ceva și a tras concluzii. Deși se spune că oamenii nu se schimbă, totuși există cazuri în care, după ce au trecut prin suferințe, oamenii își reevaluează viața. Anume nevoile îi determină uneori pe oameni să se schimbe. Iar când totul este bine și în ordine în viață, omul trăiește și nu se gândește la faptul că a cauzat durere cuiva, a supărat sau a făcut pe cineva nefericit. În acel moment, ușa de la intrare s-a închis.
Igor s-a întors de la magazin. Diana s-a grăbit în hol, unde l-a văzut pe logodnicul ei cu 2 pungi enorme, pe care, după ce și-a dat jos pantofii, le-a dus imediat în bucătărie. Diana l-a urmat pentru a-l ajuta să desfășoare produsele. În frigiderul meu s-a spânzurat o șoarece, a spus tânărul vesel. Am luat tot felul de lucruri. Chiar dacă îmi place să gătesc, sunt obișnuit să iau micul dejun și prânzul la muncă, așa că de obicei nu cumpăr multe produse. Dar acum voi avea pentru cine să gătesc. Sper că vei rămâne la mine? Nu știu, a dat din umeri fata. De fapt, voiam să mă întorc la mine. Rămâi. De fapt, Diana, mută-te deja la mine. De ce să cheltuiești bani pe o chirie? Dacă în curând, oricum vom trăi împreună. Sau nu ești sigură că vrei să te căsătorești cu mine? Desigur că vreau. Nu știu ce mă oprește să mă mut definitiv la tine. Așa că nici eu nu înțeleg. Poate te temi că ne vom certa și te voi da afară? Dar avem motive pentru certuri? Exact, nu avem. Așa că hai să trăim împreună. Fără tine este foarte singur și trist. Și rece noaptea. Bine, a fost de acord fata, căreia nu-i plăcea să se întoarcă în garsoniera ei. Astăzi voi suna proprietarii și îi voi spune că plec. Exact până la sfârșitul lunii mai voi reuși să-mi scot toate lucrurile. Excelent, s-a bucurat Igor, scoțând din pungă o sticlă de șampanie. Am luat-o pentru orice eventualitate, dar înțeleg că deocamdată nu este timp pentru sărbători. Vladimir Borisovici este în spital. Să rămână pentru vremuri mai bune. Tânărul a pus șampania în dulapul din bucătărie. De sărbătorit, de fapt, nu este nimic. Mai sunt vești proaste, a spus Diana. Ce s-a întâmplat? S-a îngrijorat Igor, apropo. Ai vorbit cu mama vitregă? Da, am vorbit. Ei bine, spune-mi, ce a făcut? Și ce îi trebuie tatălui tău? Diana i-a povestit lui Igor tot ce a aflat. Tânărul a ascultat cu atenție și a întrebat, ești sigură că nu minte? Crezi că este un monstru care ar putea inventa boala fiului? Nu cred. Judec doar după poveștile tale despre ea. Nu este străin să trăiască în minciună. Așa că nu am încredere în această persoană. Deci, pentru a inventa boala unui copil, trebuie să fii ultimul nenorocit. Nu știu, Igor, dar mi se pare că spune adevărul. Vocea ei era atât de tristă, apăsată. Chiar a plâns într-un moment. Și, de fapt, dacă vrea, nu este greu să-i verifici cuvintele. De altfel, mi-a propus să văd toate documentele medicale. A spus că poate să mi le trimită. Și ce intenționezi să faci? A întrebat Igor, uitându-se atent la fată. Recunoaște, te-ai gândit deja să vinzi inelul și să plătești operația fratelui, adică lui Victor. Îmi pare rău, m-am exprimat greșit. De la tine nu pot ascunde nimic, a răspuns Diana cu un suspin. Și nu te-ai exprimat greșit. Chiar îi consider pe Anna și Victor frate și soră. Și soarta lor nu mi este indiferentă. Când am aflat astăzi că Victor a fost grav rănit, iar el ar fi putut să moară, mi-a fost foarte frică pentru el. Cât costă operația? A întrebat Igor, iar, auzind suma, a spus. Poate că ar trebui să încercăm să găsim acești bani? Nu-mi doresc să vinzi inelul. Este atât de valoros pentru tine. Este o amintire de la mama. O valoare de familie. A trebuit să te desparți de el odată. Dar, din fericire, s-a întors la tine. Ai fost atât de fericită pentru asta și ai spus că nu te vei mai despărți de el. Da, ai dreptate. Inelul este foarte valoros pentru mine. Dar nu am suma de care am nevoie pentru operație. Se pare că câștig bine. Dar nu știu să economisesc bani. Cheltuiesc aproape tot salariul. Dar plătesc și chiria. Așa că am economii foarte mici. Nu vor fi suficiente. Poate ar trebui să iau un credit? Am câteva economii. Voiam să le cheltuiesc pentru nuntă și pentru călătorii. Dar sănătatea fratelui tău este mai importantă. Înțeleg că nu te vei ierta dacă nu-l ajuți pe Victor. Nu mă voi ierta, a spus Diana cu fermitate. Indiferent de cum mă simt față de mama vitregă, nu pot să mă întorc de la Victor, care are nevoie de ajutor. Știi, după conversația de astăzi cu Irina, m-am gândit la ei. La Anna și Victor am amintit atât de multe momente frumoase. Au fost atât de amuzanți, curioși. Anna a învățat să citească de vreme și îi plăcea foarte mult să deseneze și să modeleze din plastilină. Când am împlinit 17 ani, mi-a dăruit un colier din plastilină și brățări. Nu era permis să le port, dar a fost plăcut. Și a reușit atât de bine.
Nu este surprinzător că acum ea face diverse lucruri din mărgele. Întotdeauna i-a plăcut să creeze ceva cu mâinile ei. Iar Victor a iubit foarte mult să se joace cu mașinuțele și cu construcțiile. Probabil, ca toți băieții. M-am gândit la Victor și la Anna și am realizat că lucrurile rele se estompează tot mai mult în memorie. Chiar și acum nu simt o astfel de negativitate față de mama vitregă, ca înainte. Este ciudat. Nu, este normal. Nu poți să tragi toată viața după tine jocurile cu supărările. Și tu ai înțeles asta. Seara, Diana a sunat-o pe Irina și a rugat-o să-i trimită toate documentele care confirmă starea de sănătate a lui Victor. Poate că te pot ajuta, a spus ea. Bine, Diana, a răspuns femeia. Înțeleg că nu ești obligată să-mi dai crezare pe cuvânt. După tot ce am făcut. Vrei să vorbești cu ei? Cu Victor și Anna? Este posibil? De ce nu? Ei nu te-au uitat. Când ai plecat, te-au amintit foarte des și le spuneau tuturor ca o soră mai mare. Chiar și acum, uneori își amintesc. Deci știu că, de fapt, nu sunteți rude. Victor este acum în spital, dar îți pot da numărul lui. Cred că va fi foarte bucuros. Anna este acasă. Vrei să vorbești cu ea chiar acum? Diana a simțit cum o cuprinde o mare emoție. Uneori răsfoia paginile lui Victor și Anna pe rețelele sociale, dar niciodată nu a încercat să ia legătura cu ei. Nu voia să se impună, fiind convinsă că fratele și sora, dacă își amintesc de ea, o fac foarte vag și cu greu doresc să comunice. Și acum are ocazia să vorbească cu ei, să le audă vocile. A fost neașteptat, dar se poate renunța la asta? Diana nu a putut. Da, a răspuns fata, și deja după câteva secunde vorbea cu Anna, fata crescută a fost bucuroasă să o audă pe Diana. Ea i-a povestit cu plăcere despre succesele ei la școală, despre pasiunile ei, despre cărțile pe care le-a citit în ultima vreme. Anna a recunoscut că nu îi plac prea mult companiile zgomotoase, discotecile. Îi place să petreacă timpul citind și să se ocupe cu meșteșugurile. Și tu erai așa mică. Puteai să te uiți la cărți ore întregi. Iar când ai învățat să citești, nu te mai puteai desprinde de cărți, a zâmbit Diana amintindu-și. Apoi Anna a întrebat-o pe Diana despre tata Vladimir și a recunoscut că este dor de el și că încă îl consideră tată. Au vorbit aproape o oră și au convenit să mențină relația. Diana a decis să sune la Victor în altă zi, îngrijorându-se că băiatul, probabil, deja doarme. Și voia să se adune cu gândurile. Totuși Victor este bolnav. Trebuia să găsească cuvintele potrivite pentru a-l susține, a-l încuraja. A adormit în seara aceea fericită, în ciuda îngrijorărilor legate de sănătatea tatălui și a fratelui. Dintr-un motiv oarecare, simțea că totul va fi bine, și tatăl se va face bine, și Victor se va întoarce la o viață plină după operație, viața pe care trebuie să o trăiască un tânăr, care are atât de multe lucruri interesante și frumoase în față. A doua zi, Diana s-a trezit foarte devreme și a decis să-l hrănească pe Igor cu micul dejun. Când tânărul a intrat în bucătărie, pe masă se afla o farfurie cu clătite umplute apetisante, iar apartamentul era umplut cu aroma cafelei proaspăt preparate cu scorțișoară. Wow, când ai reușit toate acestea, s-a mirat Igor, care știa cât de mult îi place fetei să doarmă mai mult. El se trezea fără probleme de vreme, dar Diana de obicei se culca târziu, iar trezirea de vreme era o povară pentru ea. De la 5 dimineața nu am dormit, a spus fata vesel. Dar ce e ciudat, nu mă simt obosită. Așa că am decis să te hrănesc cu un mic dejun delicios. Altfel, se pare că doar tu te îngrijorezi mereu de mine. Și eu, între noi fie vorba, gătesc destul de bine. Nici nu mă îndoiesc, a răspuns Igor, întorcând clătitele. Foarte gustos. Mulțumesc. M-am străduit. Vei lua cu tine la muncă? Am pus deja în container. Cu plăcere. O să-i răsfăț pe colegi. Să invidieze ce fată am. O minune, o frumusețe, și mai gătește excelent. Lasă, s-a rușinat Diana. Eu am avut noroc cu tine. Să fiu sinceră, mă mir cum reușești să mă suporti cu toate problemele, complexe, fricile mele. Mă susții, mă ajut să mă descurc. Nu orice bărbat este capabil de așa ceva. Pur și simplu te iubesc. Iar când iubești cu adevărat, accepți omul așa cum este și nu încerci să-l schimbi. Problemele tale sunt problemele noastre. Nu-i așa? Diana s-a apropiat de Igor, l-a îmbrățișat și i-a șoptit. Cum am trăit eu înainte fără tine? Întâlnirea cu Igor a schimbat atât de multe în viața ei și în sufletul ei. A fost o vreme când fata credea că nu va putea iubi pe nimeni. Desigur,
În viața ei au fost bărbați care i-au arătat un interes sincer și chiar i-au mărturisit dragostea, dar fata nu a putut răspunde niciodată cu aceeași monedă. Poate că pur și simplu te temi să te îndrăgostești? A întrebat-o odată o prietenă. Și Diana, gândindu-se la această presupunere, a realizat că prietena are, în general, dreptate. I se părea că are parcă un fel de barieră în inimă, care îi împiedica să iubească. Îi era frică să lase un bărbat în viața ei și să se atașeze de el. Dar odată cu apariția lui Igor, totul s-a schimbat. Acest bărbat a reușit să topească gheața din inima ei. Deci Diana mult timp nu a recunoscut nici măcar în fața ei că s-a îndrăgostit. La început, i se părea că aceste relații vor fi de scurtă durată și că se va plictisi de el, așa că s-a străduit din răsputeri să se convingă că nu-l iubește. Nu voia să simtă durerea. Dar timpul a trecut, iar tânărul nu doar că nu și-a pierdut interesul, ci, dimpotrivă, a arătat toată seriozitatea intențiilor sale, iar Diana, în cele din urmă, a crezut că poate fi iubită și să iubească la rândul ei. După ce l-a dus pe logodnic la muncă, fata a decis să meargă acasă, să-și adune lucrurile și, în același timp, să scape de cele inutile. Era fericită de propunerea lui Igor de a se muta la el. Lângă el se simțea atât de bine și liniștită, încât nu mai voia să trăiască singură. Diana a intrat în apartamentul ei închiriat, unde a locuit aproape 6 ani. Această locuință la început au închiriat-o împreună cu cea mai bună prietenă, Nina, care, după terminarea facultății, nu a vrut să se întoarcă în satul ei, dar după un an Nina s-a căsătorit și s-a mutat la soțul ei, iar Diana a rămas singură în apartament. La început a fost greu să plătească întreaga chirie, iar Diana chiar se gândea să închirieze o cameră de la vreo femeie singură. Dar, în timp, fata a primit o promovare și o mărire bună de salariu, așa că a rămas în acest apartament. Atmosfera era foarte modestă, din mobilier și aparate electrocasnice doar cele necesare. Dar Diana era mulțumită. După 6 ani s-a obișnuit cu acest apartament cu o cameră și îl considera refugiul ei, locul unde se simțea confortabil și bine. Dar acum se despărțea de acest apartament fără niciun regret. Fata a deschis dulapul și a început să-și pună lucrurile în geanta mare. Pentru început, a decis să pună tot ce este cel mai necesar. Ceea ce va duce chiar acum în apartamentul lui Igor, iar restul mai târziu. Mai are timp până la sfârșitul lunii. Proprietara apartamentului s-a supărat chiar când Diana i-a spus ieri că se mută. Femeia îi plăcea chiriașa ordonată și responsabilă, care nu întârziase niciodată la plată și își ținea locuința în ordine. Adunând câteva lucruri, Diana a luat de pe raft albumul foto și s-a așezat pe canapea. I-a venit din nou dor să răsfoiască fotografiile din copilărie, în special cele în care era cu părinții ei. Ce vreme fericită era aceea! Dar acum Diana nu se mai simțea atât de tristă ca înainte. Pentru că acum avea pe Igor și pe tatăl pe care l-a regăsit. Și, de asemenea, pe Anna și Victor, pe care nu încetase să-i considere frate și soră. Și se simțea din nou fericită. Ei bine, sau aproape fericită. Trebuie să se facă bine și tata, și Victor. Fata a scos telefonul și a format numărul lui Victor. Vorbind cu fratele mai mult de o oră, Diana nu mai avea nicio îndoială că face bine. Nu poate, nu are dreptul să-l lase pe Victor în necaz. Au trecut 2 luni. Vladimir Borisovic s-a recuperat aproape complet și se simțea destul de bine. Chiar voia să se întoarcă la muncă, dar Diana și Svelana l-au convins să nu se grăbească și să ia o vacanță. Svelana a găsit un sanatoriu bun, situat nu departe de orașul lor, într-un loc foarte pitorești, unde bărbatul a plecat pentru a urma un curs de tratament. A promis Svelanei și fiicei sale că acum va avea mult mai multă grijă de sănătatea lui, căci are motive pentru a trăi. Despre Svelana a făcut o propunere pe care ea a acceptat-o cu bucurie. Femeia era acum fericită nu doar pentru ea și Vladimir, ci și pentru fiica ei. Simpatia Iuliei pentru coleg s-a dovedit a fi reciprocă, iar tinerii au început să se întâlnească. Svelana se bucura văzând ochii strălucitori ai fiicei sale și spera foarte mult că de data aceasta totul va merge bine. Viitorul Ginerei i-a plăcut, se simțea că este un bărbat serios, iar influența asupra Iuliei, care era foarte impulsivă, era foarte pozitivă. Fata a devenit mai calmă și mai bâlândă, încercând să-și înconjoare iubitul cu grijă, ceea ce a surprins-o plăcut și, fără îndoială, a bucurat-o pe Svelana. Lui Victor i s-a făcut operația, care a decurs cu succes, iar băiatul s-a recuperat repede. Medicii le-au făcut familiei prognoze favorabile. Diana a ajutat-o pe mama vitregă să strângă bani pentru operația fratelui. O mare parte din bani a dat Igor și părinții lui, care s-au oferit să ajute, aflând despre nenorocirea care s-a abătut asupra băiatului. Vladimir Borisovic și Svelana nu au rămas nici ei indiferenți și l-au ajutat pe Victor.
Irina le-a mulțumit tuturor pentru ajutorul acordat fiului ei și a mai cerut odată iertare Dianei și lui Vladimir. Cât de sincer a fost în scuzele ei, pe nimeni nu prea interesa, pentru că tot ce a făcut Diana și apropiații ei a fost făcut nu pentru Irina, ci pentru Victor, care, desigur, nu este vinovat de păcatele mamei sale. Dumnezeu să-i fie judecător, fiecare trăiește cu conștiința lui, a spus tatăl lui Igor, dându-i Dianei bani pentru Victor. Iar băiatului trebuie să-i dăm o mână de ajutor. Cât despre Igor și Diana, tinerii se pregăteau cu entuziasm pentru nuntă. Așa cum planificaseră anterior, nu intenționau să organizeze o sărbătoare grandioasă, dar totuși voiau să marcheze acest eveniment în cercul celor apropiați. Numai că lista invitaților a crescut. Dar asta i-a bucurat. Acum la nuntă îi așteptau pe Vladimir și Svelana și pe Iulia cu tânărul ei. Diana nu putea să nu-i invite. Până la urmă, acum ele, cu fosta colegă și vecină, au devenit surori vitregi. Și, de asemenea, Iulia avea o limbă lungă. Diana îi era, în cele din urmă, recunoscătoare. Nu te lăsa să te trădeze, vecină, despre venirea ei în orașul natal. Probabil că Diana nu s-ar fi decis să-l sune pe tată. Și, de asemenea, Iulia spera foarte mult să prindă buchetul miresei, deoarece visa să primească o propunere de căsătorie de la bărbatul ei. La nuntă, sora mai mare urma să vină și Anna Irina, deci fără un entuziasm deosebit, totuși i-a permis fiicei să plece. În plus, fata urma să termine școala anul următor și se pregătea să se înscrie la aceeași universitate ca și Diana, așa că voia să se familiarizeze cu orașul în care urma să trăiască și să învețe. Diana a fost foarte fericită și a susținut-o pe soră. Cum a reacționat Irina la această decizie a fiicei, nu este greu de ghicit, dar nu a pus obstacole. În plus, Anna i-a spus în secret Dianei că mama ei a început o relație cu medicul care l-a tratat pe Victor. Fata, cunoscând-o pe Irina, nu s-a mirat deloc, ci s-a bucurat pentru mama vitregă, pentru că, atunci când ești fericit, vrei ca toți din jur să fie fericiți. Igor, uită-te, a spus Diana, întinzându-i soțului telefonul ei, îți amintești de Nadia din tren? Desigur, îmi amintesc. A spus că ne va scrie o felicitare în versuri. Și într-adevăr, a scris. Ce felicitare frumoasă! A venit încă de dimineață. Dar eu nu am avut internetul activat. Ce fată harnică, nu a uitat, a spus Igor, citind versurile. Mă întreb cum se descurcă cu Tatiana? Mâine îi voi scrie Nadiei, îi voi mulțumi pentru felicitări și o voi întreba cum le merge, și îi voi trimite poza noastră de nuntă, i-am promis Tatianei. Ce zi fericită a fost astăzi, nu-i așa? Cea mai fericită. Astfel de zile vor fi multe pentru noi, a spus Igor, îmbrățișând-o pe soție. Îți promit. După nuntă. După un an, Dianei și lui Igor le-a venit pe lume o fetiță, pe care au numit-o Tatiana. Privind la micuța ei, Dianei nu-i venea să creadă că odată a considerat serios că nu va putea iubi copilul ei și că maternitatea îi va lua bucuriile vieții. Acum înțelegea că această fetiță mică este cea mai mare fericire din viața ei. Fetița cu părul blond era uimitor de asemănătoare cu bunica Tatiana, care, din păcate, nu a trăit până la nașterea ei, dar a văzut totul și s-a bucurat pentru fiică și nepoată. Și își proteja fetele dragi. Diana credea în asta, la fel cum credea că iubirea, de fapt, face minuni.